Și sunt aproape 23 de milioane. Dă cineva 25 de milioane, mâine o dau. Adică vreau să-mi scot banii. O să spuneți cui. Trebuie riscat. Câteva 2-3 milioane, nu știu. Că riști 2-3 să iei 50. You know what? Eu am trecut pe multe bombe, gloanțe, mitraliere, toate am trecut, bombe atomice, le-am trecut și unde sunt viu. I'm not leaving. And I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings, though at a slower pace. Our restrictive stance of monetary policy has been putting downward pressure on economic activity and inflation, and the risks to achieving our employment and inflation goals have moved toward better balance over the past year. Again, I implore you to remember, fuck your puts, fuck your calls. Jay Powell has you by the balls. God bless my money printer. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. Springfield, they're eating the dogs, the people that came in. The people that came in. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. They're eating, You know what? they're eating the pets. I'm not leaving. I'm not leaving. This is, I think, one of the reasons. I'm not fucking leaving. You know, Good thing to say for a city manager. Sometimes. The show goes on. This is my home. They're gonna need a fucking wrecking ball to take me out. Going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. you know, this is, I think, one of the reasons why. In Manager. you talk about extreme. Oh, da, baby! Bum! Suntem live! Seara de cripto, episodul 9 din sezonul 8. Magie, vrăjitorie, am văzut astăzi inflația CPI din SUA și CPI Core, care au venit extrem de bine. Am văzut 2,8 într-un scenariu foarte bun pentru inflația CPI, iar pentru Core undeva la 3,1. Așteptarea pentru Core era 3,2, deci am văzut sub regiunea respectivă, iar pentru CPI era 2,9 și am văzut 2,8.
Lucru pe care desigur îl aproximam înainte de aceste date pe inflație și ziceam că cel mai probabil nu vor fi atât de rele datele astea pe februarie, adică datele pe februarie, că noi ne uităm întotdeauna cu o lună în urmă la aceste date, vor fi bune. Acum rămâne de văzut ce se va întâmpla pe inflația pe martie, aprilie, mai, deoarece am văzut că și Larry Fink a zis că e posibil, există o posibilitate să vedem cumva o urcare pe această inflație. Da? Bun, din punctul meu de vedere, tarifele lui Trump momentan n-au avut acele efecte pe care le aștepta toată lumea la nivel de inflație, dar e un pic prea devreme. Apropo de Donald Trump desigur a zice una, mâine face alta, adică se schimbă de la o zi la alta, a mai adăugat tarife pentru Canada, apoi s-a răzgândit, chiar a mai pus tarife pentru Canada. Pare că singurul as din mânecă pe care îl are Donald Trump în momentul de față este să se lupte prin aceste tarife, nu să-i sperie. Apropo, pe Zelensky pare că l-a speriat, deoarece a trimis o scrisoare în care și-a cerut scuze pentru ce s-a întâmplat atunci la Casa Albă. Știm foarte bine, în momentul când a venit Zelensky și cumva e și circul ăla de nedescris, e bine, și-a cerut scuze și Ucraina a acceptat 30 de zile să oprească focul. Am văzut că și Rusia ar accepta ceva de genul ăsta, dar desigur în termenii lor. Acum vedem, e foarte complicat să oprești războiul ăla, cel puțin așa pare, iar Trump a zis că e mai greu cu Ucraina să discute decât cu Rusia în momentul de față, deci lucrurile cumva și la nivelul ăsta de a încheia război nu sunt acolo, dar pare că se mișcă ușor, pare că e o mișcare. Apropo de piețele n-au reacționat atât de bullish pe cât era așteptat, având în vedere că inflația este în scădere, iar Jerome Powell probabil se va uita la asta și va spune ok, nu tăiem în martie, dar e o șansă foarte, foarte bună, probabil să tăiem un pic mai devreme decât era preconizat dacă inflația cumva coboară sau stagnează măcar, dar desigur Jerome Powell ar vrea să o vadă la 2%, ceea ce este un pic mai dificil, măcar să ajungă sub 2,5% și atunci putem vedea. Dar din nou, asta un scenariu foarte bullish, cam cel mai bullish pe care putem să-l avem pentru astăzi, și CPI și Core sub așteptare, totuși piețele n-au pompat prea mult. Mi se închide laptopul, o să trebuiască să îl pun repede să-l pun la încărcat repede ca să nu se oprească acest stream. Vă mulțumesc foarte frumos că m-ați așteptat până acum, deoarece am avut o mică întârziere. Vă salut pe toți. Bun, ai pateu acolo sau trimit un box? Nu am pateu, ar fi bun un pateu, astăzi nu prea am mâncat, doar apă și flotări, atât, apă și flotări. Bun, eco, e un pic de eco, e posibil să fie un pic de eco, încerc să vorbesc un pic mai încet, poate, dacă e așa de mare eco, dar nu cred că e atât de rău, adică din ce am ascultat eu, doar ce am făcut o înregistrare înainte, ar trebui să fie bine. Vorbim și despre politica românească imediat, da? Că trebuie să vorbim, măcar un pic, am făcut pool-uri, dacă vreți să vorbim despre politică, dacă vreți să mai facem unul, dar trebuie vorbit, trebuie riscat, cum zice Gigi Becali. Bun, salutare tuturor. Bun, unde este încărcătorul? 2 secunde dacă mă așteptați să găsesc aici ceva. Imediat. Perfect. We are so back, baby. We are so back. Deci despre asta vom discuta, despre ce s-a întâmplat desigur în Statele Unite, care desigur este foarte important, despre Trump care tot face stânga-dreapta cu aceste tarife, a pus și Uniunea Europeană, iar Uniunea Europeană a zis că și ea pune înapoi. Acum vedem unde se va duce tot acest război al tarifelor. Bun, dacă sunteți pe acest live, desigur apăsați butonul de like și imediat discutăm despre toate astea. Sigur analizăm și Bitcoin, deoarece astăzi se împlinesc 5 ani. 5 ani de când am văzut COVID crash-ul, în care Bitcoin s-a dus de la $10.000 la 3.800, o corecție destul de mare. Acum Bitcoin se tranzacționează undeva la $83.000
$83.000, ceea ce este mult peste, adică cumva am mai pus $80.000 dacă e să o luăm așa față de 2020, unde am avut COVID crash-ul. Desigur, Ethereum pe de altă parte nu stă extraordinar, cu toate că în COVID crash și ETH a fost undeva la $80-90, acum se tranzacționează de-abia la 1900, 1880 în regiunea respectivă. Deci cumva ETH n-a stat atât de bine cât a stat Bitcoin, mai ales în ultima perioadă. ETH BTC a făcut din nou un alt minim și se tranzacționează în momentul de față în zona din mai 2020 ETH BTC, această paritate. Dacă cumva ETH BTC s-ar fi întors măcar unde era, cred că în 2021 am fi văzut măcar un 6500 ETH, dacă era la același nivel, cel mai mare nivel pe care l-am văzut vreodată, ETH, dacă ținea pasul, să zicem, cu Bitcoin până acum, ETH trebuie să fie peste 10.000. Acum, dezamăgire un pic în ceea ce privește ETH, dar vom discuta imediat dacă mai există oare speranțe și dacă mai acumulezi ceva ETH sau nu. Bun, TIA, Celestia, destul de bine astăzi, vedem că zona aia de 3, 4, un pic sub 3, pare că în zona asta de aici ar putea găsi un bottom, ceea ce n-ar fi rău. Bun, este Echo, este rău sau e foarte, foarte rău sau cât de rău este? Echo este foarte bun, este un om. Da, nu știu dacă e atât de mare Echo, adică cumva m-am înregistrat mai devreme și Echo nu era atât de puternic. Bun, ETH 1600 curând, zice aici Florin. Din punctul meu de vedere, dacă s-ar duce acolo ar fi perfect, deoarece aș mai vrea să cumpăr. Momentan nu am mai acumulat, cu toate că mă uitam foarte atent la zona aia de 1800 sau un pic de sub 1800. Prețul meu mediu este 1500, l-aș vrea măcar în 1600, poate 1500. Asta nu înseamnă că voi n-ar trebui să acumulați, deoarece din punctul meu de vedere ETH sub zona asta de 2000 din nou este într-o zonă, să zicem așa, de macro-reacumulare și o să ne uităm imediat pe indicatori care o să ne arate asta. Acum, indicatorii aia desigur ne arată că rebound-ul spre all-time high poate nu o să fie atât de rapid cât poate am fi preconizat, dar e foarte, foarte probabil să vină. Acum, știm foarte bine că sunt numai vești bune. Trump s-a ținut de cuvânt în ceea ce privește cripto, a făcut rezervă de Bitcoin, nu numai rezervă de Bitcoin, dar o să facă și de asset-uri digitale, altele. Am văzut reglementare, am văzut SEC-ul, a plecat ieri, nu mai atât de agresiv. Am văzut numai lucruri bune, numai lucruri pozitive, băncile ori să poată să dețină criptomonede, o să poată să facă staking la ETH, la ETF-ul de ETH, deoarece au aplicat tot și probabil în câteva luni de zile îl vom vedea. Vom vedea acel staking pe ETF, ceea ce o să fie destul de important. Din nou, mai devreme, o bancă, nu mai țin minte, cred că Deutsche Bank era mai devreme și zicea că Bitcoin este aur digital și că rămâne aici și că toate astea. Nu mai vești bune, prețurile scad. De ce? Lichiditate. Nu mai este lichiditate nici măcar pe bursa americană de multă în momentul de față, deoarece Trump cumva vrea să crasheze piețele. Dacă am vorbit, țineți minte, anul trecut când ziceam care sunt cele 3 teorii pe care le avem în materie de cum îl forțează Trump pe Jerome Powell să taie dobânzile, una dintre ele era acest crash. Din punctul meu de vedere, nu trebuia neapărat alesă aia, dar pare că Trump a ales-o pe aia, adică face orice posibil, oricum urcă un pic piețele, face orice posibil ca să le cumva coboare. De ce? Prin această coborâre a piețelor, prin crash, reduce și inflația în același timp, prin infuzia unei recesiuni, să zicem un pic mai mild, adică ar vrea poate o mică recesiune încât să reseteze și obligațiunile, deoarece sunt foarte sus în momentul de față. Undeva ați văzut peste 4%, cea de 10, obligațiunea, yield-ul obligațiunii, adică ce primești dacă pui pe 10 ani, acel câștig, e undeva peste 4%. El ar vrea să-l ducă foarte, foarte jos. Ce ar însemna asta? Ca să-l ducă în jos ar trebui să sperie piețele ca cei care activează în piețe, da, să bage lichiditate în obligațiuni. Cumpărând acele obligațiuni, yield-ul scade, ok? Bun, și am văzut asta 2-3 zile la rând în care am văzut că piața s-a panicat, VIX-ul a crescut destul de mult. VIX-ul este volatilitate pentru cei mai noi de aici din piețele financiare, poate sunt și oameni noi pe zonele astea. VIX-ul înseamnă volatilitate, este un indicator la care ne uităm foarte, foarte atent la el.
el s-a dus foarte puternic în sus, da? Iar obligațiunile au scăzut. Asta înseamnă că se cumpărau obligațiuni de frică, iar yield-ul lor scădea, nu? E destul de clar, deoarece era prea multă cerere pentru ele. Și asta ar vrea Trump, nu? Ar vrea cumva să consolideze partea asta de obligațiuni și cumva ăștia să bage în obligațiuni guvernamentale, da? Ale guvernului, să scadă DXY în același timp, adică dolarul, pentru cei care din nou sunteți poate mai noi, indexul dolarului, adică cât de puternic e în paritate cu euro, cu yen, cu toate alea, cu toate monedele importante, da? Deci dacă scade și ăla e foarte bine pentru Trump și vă ziceam, probabil dolarul a pus topul, probabil inflația nici ea nu va avea un rebound atât de puternic, astea s-au întâmplat, da? Făceam că vom vedea cel mai probabil și o corecție pe partea asta de bonds, de yield-uri pe bonds, deoarece ele credeau că inflația rămâne. Ne uităm și astăzi să vedem cum au reacționat pe momentul ăsta de inflație, deoarece este important. Pare că a ales cumva să facă toată manevra asta, cumva să joace cartea nebunului, pentru că asta face Trump în momentul de față, joacă cartea nebunului, nu știi ce va face, e foarte, foarte imprevizibil, e cartea aia cumva mai dementă, nu știe exact ce va face, în ce direcție se va duce, nu știm care poate să fie următoarea lui mutare. Pare că momentan câteva țări au foldat, adică au dat cumva fold pentru că n-au avut cărți, exact cum i-a zis Trump lui Zelensky. N-ai cărțile necesare să joci, pare că cumva Zelensky a cedat. Acum, desigur, a cedat doar pe hârtie, deoarece și Rusia și Ucraina, în timp ce vorbeau cu Trump, ce au făcut? Ăsta, Putin, vă ziceam că Putin e un mastermind la nivel geopolitic și un mastermind rău, adică este un villain, să zicem așa. Că a zis cu Trump, da, e bine, a doua zi a atacat Ucraina. Adică a bombardat Ucraina, adică ăia cumva încercau să înțeleagă acolo, iar ăsta a bombardat Ucraina. Bun, după ce Zelensky a trimis scrisoarea și a zis, îmi pare rău, domnule președinte, îmi pare rău, îmi cer scuze, a atacat Rusia pe urmă, adică Ucraina a atacat Rusia, înțelegi? Adică cumva ei încearcă să înțeleagă, dar îi bagă și bățul lui Trump în același timp, adică îi zic, da, hai că foldăm, dar până la urmă, bam, ne atacăm pe furiș, așa unul pe altul, da? Bun. Deci ăsta e planul lui Trump, asta vrea să facă, vrea să ducă yield-urile de la obligațiuni în jos, vrea să ducă DXY în jos, deoarece, de ce? Dolarul, v-am zis, nu poate să rămână atât de puternic, da? Și asta probabil am zis toți aici, nu ați fost de acord cu asta, că n-are cum, pentru că trebuie să fie competitiv pe piețele comerciale, nu externe, deci dolarul trebuie să scadă și va continua să scadă, am zis că în mandatul lui văd sub 100. Acum, problema pentru piețe e că imprevizibilitatea asta nu dă bine. Ați văzut, bursa americană a corectat, Bitcoin a corectat, altcoinurile în continuare au corectat, ai dobânzile încă foarte, foarte sus, încă nu s-au tăiat, ai quantitative tightening în continuare, vedem ce zice Jerome Powell când o să avem ședința FOMC pe data de 19, adică săptămâna viitoare și desigur vă aștept aici pentru a vedea ce se întâmplă cu Jerome Powell și cu previziunile economice, deoarece ne va arăta cumva ce crede Fedul despre următoarele 3 luni și la nivel de inflație. Important. Acum, este o marcare de subsol aici? Momentan nu pare, dar o să ne uităm la ce se întâmplă și pe piețele financiare clasice, dar și pe Bitcoin. Bitcoin e foarte aproape de a marca, să zicem, un subsol, mai ales că este foarte, foarte aproape de 55 EMA, media exponențială de 55 de săptămâni, care de cele mai multe ori îți dă un bottom, da, durează 2, 3, 5, 6 săptămâni pentru a putea vedea acea formațiune de bottom. Foarte important azi inflația, clar, dar și mai important ce face Jerome Powell pe 19, nu la nivel de dacă tai sau nu, pentru că probabilitatea e de 95% plus pentru a rămâne la 4,5, doar ce nimic nu a crashat atât de rău, nici măcar piețele atât de mult în momentul de față, și aici ne referim la piețele bursiere, da? Deci vedem ce zice la previziunile economice și quantitative tightening, adică dacă mai scoate bani din economie sau nu, și asta va decide următoarea perioadă. Rămân la opinia că martie rămâne choppy și vă ziceam că va mai veni încă o corecție, dar vă ziceam că până la final de martie e foarte, foarte probabil să găsim un bottom, iar aprilie, în anii în care criptomonedele au cumva mers în jos, da, în martie și februarie, aprilie a avut un relief real, măcar aprilie, acum câteodată și mai. Da, contează foarte mult ce se va întâmpla cu politica monetară, ce va zice Jerome Powell, pentru a putea vedea acea zonă, dar cumva dă un hint măcar că acest quantitative tightening s-ar opri în iunie, piețele ar putea face acel price in până în iunie, adică ar putea vedea cumva un raliu. Ok, bun.
Știu că situația nu este atât de bună, am pus dezastru cu semnul întrebării pe thumbnail, da? Din punctul meu de vedere nu este dezastru și este o oportunitate în continuare. Că ai lichiditate, că n-ai lichiditate, în continuare este o oportunitate. Dacă n-ai lichiditate, n-ai altceva de făcut decât să faci hold sau să-ți cumulezi pozițiile, poate și cele pierzătoare, în ceva în care crezi pe termen lung, în monede pe care crezi pe termen lung, ok? Te-ai distrat, să zicem, între ghilimele sau încercat cumva să ai un risc mai ridicat, n-ai ieșit, nu e niciun fel de problemă, poți să te redresezi dacă rămâi și îți faci un plan pentru următorul an, 2, ok? Deoarece piețele nu o să corecteze la infinit, iar această cărămidă care se pune acum pentru criptomonede va fi foarte importantă în următorii ani, ok? În următorii ani. Asta nu înseamnă că va fi instant, dar cărămidă peste cărămidă peste cărămidă e foarte bună, adică partea de reglementare e foarte, foarte bună, că e una pozitivă, faptul că vin toți actorii ăștia cu capital destul de mare, e bună pe termen lung, pe termen scurt poate să aducă volatilitate. Ați văzut și market maker noi, Citadel, care intră în spațiu. Termen lung nu este o problemă. Termen scurt, n-ai lichiditate, ai jocuri care se fac, vedem aici la nivel de market making, ai jocuri politice și multe, multe alte chestii care duc la instabilitate. Din punctul meu de vedere nu este dezastru, dar știu că e o perioadă dificilă. Dar la noi au mai fost și era și chestia aia. Suntem obișnuiți cu pâine și pateu, cu ce nu suntem obișnuiți este cu bunăstare. Cu asta nu prea suntem obișnuiți. Din nou, suntem la stadiul de pâine și pateu. Dar în zonele astea, și postați-mi share un grafic, găsești toate motivele să vinzi acum. Găsești toate motivele din lume îți ies în față pentru a te panica și pentru a vinde. Similar, în momentul în care piața urcă, poți să iei cazul decembrie, găseai toate motivele să nu vinzi. Acum ești la polul opus. Ce ar trebui să faci de obicei? De obicei invers. Când cumva ai toate motivele să vinzi, ar trebui să cumperi, iar în momentul în care găsești toate motivele să nu vinzi, atunci ar trebui poate să te gândești cumva să vinzi măcar o parte. Ok, bun. Piețele întotdeauna fluctuează, asta nu se va schimba din perspectiva faptului că situația economică va rămâne aceeași la nivel de printat de bani, la nivel de jocuri politice, la nivel de cum oamenii gândesc aceste piețe și desigur partea asta de emoții. Emoția nu se va schimba, o vedem și în piețe, o vedem și în politic, o vedem peste tot. Desigur, pe acest canal de YouTube încercăm să dăm un pic emoția la o parte și când vine vorba de piețe financiare, dar și când vine vorba de politic și mulți poate nu înțeleg asta, ok? Se uită doar într-o tabără, se uită doar în alta și cumva nu găsesc acel echilibru. Fie ăia sunt cei mai buni, fie ăia sunt cei mai proști. De exemplu, acum, multe conturi, văd foarte, foarte multe conturi care se dau pro-europene. Până acum, uitați-vă pe Twitter, le puteți vedea și voi. Până acum nu erau nicăieri. Nu erau nicăieri. Scriau despre ce a mai făcut vedeta Xulescu, ce naiba a făcut influencerul ăla, bla bla. Bă, și acum vin ei și să dau cei mai mari pro-europeni din istorie. De ce? Păi vin pe val, știi? Adică au văzut că place partea asta pro-european, bă, și vin și ei pe val. Nu că ar fi pro-europeni, pur și simplu vor să facă engagement, adică vor să se lege, să se agațe. Nu doar la pro-europeni, dar și la ceilalți și la naționaliști, același lucru. Văd conturi care vin de nicăieri, domnule, noi suntem cei mai naționaliști din istorie. Da? La fel și la piețe, e același lucru. Când piața pică, o să vezi conturi care o să fie din nou extrem de bearish, când erau extrem de bullish, o să vezi conturi la fel când piața urcă, că devine extrem de bullish, când erau la fel de bearish. Okay? Ies de prin boscheți. Urși acum, desigur, au o tentativă, au momentul lor, urșii, după ce au fost driviți, adică erau foarte mulți urși, dacă țineți minte, când Bitcoin era la 20.000, când Bitcoin era la 30.000, când Bitcoin era la 50.000, când Bitcoin era la 60.000, bă, au ratat toate mutările astea, pare că astea le-a ieșit un pic, cel puțin în materie de altcoin-uri și de ETH, de Bitcoin încă nu, rămâne de văzut, dar și la bursa americană au fost foarte, foarte mulți urși, desigur, au ieșit de prin boscheți în momentul de față, de pe unde erau cu sticla căzuți, a căzut piața, a venit Trump, i-a nenorocit. Știi? Adică echilibru contează să știi profilul de risc, contează să nu te uiți doar într-o singură zonă, fie că vorbim de politic, fie că vorbim doar de piețe financiare, că să uiți doar bullish sau bearish, trebuie cumva să le echilibrezi. Dacă tu consideri că ești prea bullish, poate vrei să mai urmărești pe cineva care nu este chiar atât de bullish. Dacă, să zicem, tu ești prea bearish, poate n-ai vrea să urmărești doar pe cineva care este foarte, foarte bearish, deoarece cumva
natura umană și omul e făcut în așa fel încât tu să cauți pe cineva ca să-ți confirme ție acel lucru, ok? Și dacă nu ți-l confirmă, poate persoana respectivă pentru tine nu este atât de atrăgătoare. Bun. Pe chat lăsați comentarii, discutăm pe îndelete despre toate lucrurile astea pe care le-am văzut până acum. Georgescu, apropo, nu mai poate candida, din câte am înțeles eu, niciodată la funcția de președinte. Bine, rău, timpul va spune asta, democrație, nedemocrație, din nou timpul va spune cum va ieși România din toată problema asta pe care o are în momentul de față, având în vedere că suntem un sistem hibrid în momentul ăsta, privit din afară, din străinătate. Acum, desigur, vin ceilalți la Ciolan, se agață și ei de Ciolan, cum ar fi Simion și doamna aia, domnișoara, nu știu. Nu, de obicei nu-mi dau cu părerea, dar din punctul meu de vedere, cum o cheamă, Ana Maria Gavrilă. Ana Maria Gavrilă are foarte multe lucruri de învățat, ok? Pentru înainte poate să candideze la funcția de președinte al României. Acum asta e doar opinia mea, dar din ce am văzut eu în podcasturile în care a fost, nu e niciun fel pregătită pentru a aduce o discuție mai largă cu lucruri concrete, ok? Că poate asta ne interesează. Pe partea cealaltă avem aceeași manelărie, avem desigur manelăria veche din fostul PSD-PNL și toate celelalte și desigur îl mai avem pe Nicu Șordan, care nu știm în ce zonă. Nicu Șordan, problema cu el e că n-are suficientă, cum se numește în termeni, să zicem așa, mai ezoterici, cojones, știi? Adică trebuie cumva la el să fie o schimbare acolo de cojones la nivelul respectiv și o schimbare de atitudine. Dar din nou, acum am văzut că ar candida Simion. Nu știu dacă îl va lăsa Curtea Constituțională să candideze pe Simion, pentru că pe baza deciziei Curții Constituționale, nimeni dintre candidații din trecut n-ar mai putea candida. De ce? Curtea Constituțională a anulat alegerile în 2024, dar nu a numit de ce le-a anulat. Adică a zis interferența al unui stat, a zis pentru un candidat. Nu l-a numit, pur și simplu. Nu a numit candidatul respectiv. Având în vedere că n-am numit candidatul respectiv, înseamnă că toți, nu, în gândire, toți ar putea fi susceptibili pentru a nu mai candida, deoarece toți au fost de vină, pentru că toți nu au anulat turul 1 pentru că s-a întâmplat ce s-a întâmplat. Luând teoria asta, probabil nici Simion ar putea candida, plus lucrurile pe care le-am mai spus, plus faptul că s-a dat pro-Georgescu. Deci poate nici el, poate nici alții care au mai candidat, de exemplu Lasconi, ar mai putea candida, nu știu ce să zic. Apropo de USR, toată lumea se uită la USR, acum zice, băi, USR-știi ăștia au votat ca să se ducă mai departe Georgescu. Bă, nu știu, pare că au luat cumva o decizie cât de cât firească din punctul meu de vedere, dar na, fiecare acum analizează la rece, nu? Deoarece datele alea pe care s-a votat nu erau atât de clare din punctul meu de vedere, la BEC, la asta mă refer, la BEC. Acum la Curtea Constituțională știam cu toții că oricum nu o să treacă Georgescu peste aia, adică n-avea cum să treacă peste zona respectivă. Că îți place, că nu-ți place, asta rămâne de văzut ce se va întâmpla mai departe. Și am zis eu teoria mea, anulând aceste alegeri, făcându-l pe Georgescu martir în momentul de față, dacă ar câștiga, de exemplu, Simion sau un naționalist, pe cine ar pune prim-ministru? Nu știu, întreb. Și apoi te gândești la ideea că, bă, nu l-ai vrut pe Georgescu președinte, dar poate o să-l ai premier. Cine știe? Acum mulți zic că o să fie la pârnaie până atunci. Rămâne de văzut. Dacă o să fie la pârnaie, nu o să fie la pârnaie. Dacă nu o să fie la pârnaie și câștigă Simion, având în vedere că valul naționalist crește în continuare, sunt unii pe Twitter și zic, bă, dacă valul naționalist era așa de mare, de ce nu au ieșit oamenii în stradă? Păi oamenii nu mai vor să iasă în stradă, având în vedere că suntem în 2025, nu prea să mai iese în stradă, decât să iese în stradă la comandă, cum a făcut Simion, de exemplu, și a dus pe aia cu camion. Nu mai iese ăștia în stradă nici pentru naționaliști, nici pentru ăștia din partea pro-europeană, deoarece i s-a luat omului să ducă, ce să fac acolo în stradă? Bă, lasă-mă că mă duc la vot și ne norocim la vot, știi? Adică și asta se va întâmpla, o să vedeți. Că la vot o să iasă din nou foarte, foarte mari surprize. Cel mai probabil spre partea naționalistă, depinde cine, dacă candidează Ana Maria Gavrilă, n-au nicio șansă. Dacă candidează Simion, mai au acolo o mică șansă. Acum, la nivel de Simion, da? Simion, mulți ar zice că ar fi omul PSD-ului. O fi, nu fi? Nu știm dacă este, dar cum s-au făcut jocurile pentru primul tur, dacă vă amintiți, când au dat-o la o parte pe șoșoacă, s-au făcut jocurile ca să intre
între Ciolacu cu Simion, iar ăștia de la PSD au dat voturi spre Simion. Acum nu știm dacă Simion este asetul PSD-ului sau nu și PSD-ul din nou joacă șah în 5 PD. Rămâne de văzut, dar clar că Simion s-a dat pe lângă ăsta, pe lângă Georgelu, că mie îmi place să-i zic Georgelu, pe lângă Georgelu s-a dat pentru că nu vrea să fure voturi naționaliste. Dar ce nu înțeleg ei, ăștia din partea naționalistă, e că Georgescu este o divinitate pentru oameni, nu neapărat pentru mine. Eu am zis că nu l-aș vota pe Georgescu, da? Pentru oameni, băi, el este o divinitate, este ceva de nedescris, ceva cumva la nivelul ăla ezoteric. Pe oamenii ăia nu mai poți să-i convingi poate să voteze altceva, doar ce îl vor pe ăla i-a convins pe ei, știi? Așa cum el, bă, i-a convins, bă, pe ăla, știi? Ei vor pe ăla, nu-l vor pe Simion, nu vor pe aia, pe Ana Maria, nu vor, el vor pe ăsta, pe Georgescu, deci îl vor pe Georgescu. Foarte greu, ca și Georgescu dacă vine, bă, haideți cu Simion, tot nu o să ia atât de mult de la Georgescu, pentru că Georgescu are o aură cumva, are o aură asupra lui, așa cum a creat-o el, cum a făcut, habar n-am, dar a creat-o. Și ăia nu o să voteze cel mai probabil, dar vedem ce se va întâmpla. Dar țineți minte jocurile pe care le-a făcut PSD-ul și toate cele. Acum, desigur mai e pe Crin Antonescu, nu? Și pe Victor Ponta care vin să candideze. Îi știm din trecut și pe ei, și pe Crin Antonescu și pe Victor Ponta. Acum vedem cum se mișcă mai departe. Crin Antonescu, de exemplu, a încercat, face TikTok-uri. Apropo, TikTok-ul acum merge bine la Crin Antonescu, merge bine la Ciolacu, merge bine la ăștia, nu? Când au furat un pic de la Georgescu, știi, au luat, zic, ce bine a mersul ăsta, hai să facem și noi, știi. Crin Antonescu are o idee interesantă, a avut mereu la nivel de oratorie, știi, la orator e bun, dar Crin Antonescu acum ce relevanță mai are, având în vedere că el a candidat pentru candidat Georgescu, ca să fure votul de la Georgescu. De ce l-au băgat pe Crin Antonescu și nu pe altul? Pentru că Crin Antonescu a fost afară din politică 10 ani și aveai nevoie de unul care nu mai era în prim plan, dar totuși era acolo, nu? Oamenii cumva uitat de el, să zică, bă, Crin Antonescu, gata, mă, știm, nu mai e cu ăștia, nu mai e, lasă, că uite, acum e un pic mai fresh, vine. Ce cred că se va întâmpla e că îl vor nenoroci acum pe Crin Antonescu și vor ieși ăștia de la Antena 3 și de la alte posturi, nu vreau să numesc neapărat Antena 3, și vor încerca să-i dea. După ce l-au pupat un pic pentru că era Georgescu în prim plan, acum o să vină să-i dea la cap, ies filmulețe cu el, o să vedeți, aveți puțină răbdare. De Victor Ponta nu știu, rămâne de văzut cu ce idee va veni. Am văzut că e un pic pe partea suveranistă, vedem. E interesant de văzut acum cine ar putea veni pro-cripto. N-a fost nimeni în România, nimeni nimic în momentul de față. Vedem dacă o să fie ceva pe zona asta în care, să zicem, candidații se vor uita și la comunitatea asta, care e foarte, foarte în creștere. Bun. Acum, la nivelul ce s-a întâmplat acum cu CCR-ul, de ce a candidat Ciolacu Nordis, așa îmi place să-i zic? De ce a candidat? Unde era CCR-ul atunci ca să protejeze cetățenii să nu-l mai voteze pe Ciolacu? Unde era CCR-ul când a candidat Traian Băsescu? A.k.a. cum îl chema, mă? Ia spuneți-mi voi. Petrov, exact. Unde era CCR-ul atunci? Bă, nu era că nu-l interesa, știi? Adică pur și simplu nu-l interesa. Nici de Georgescu nu-l interesa pe CCR până când a câștigat. Deci nu era niciun interes. Da, l-au lăsat. Ai văzut primul tur. Dacă Georgescu n-avea acele 20%, CCR-ul să mai zicea, hai să dăm pe Georgescu afară? Nu. Vadim Tudor, Iliescu și toți. Pot continua, ok? Pot continua. Lista poate continua. Ce vă arată asta? CCR-ul, ok, se sesizează numai în momentul când îi place. Când nu contează, nu se mai sesizează. Adică aplică legea numai când vrea. Numai când în momentele alea, nu. Păi cum? Ce stat e ăsta? Ce stat e ăsta, mă? În momentul în care tu îl alegi pe ăla că lași, pe ăla că lași și legea se aplică la întâmplare. Eu nu zic că Georgescu n-ar fi trebuit, să zicem, scos, dar din punctul meu de vedere ar fi trebuit scos și 90% dintre candidați. Mulți dintre ei n-au luat semnături, mulți dintre ei au zis chestii ciudate în trecut. Poți să te uiți la toți să vezi ce au zis în trecut, care ar putea fi neconstituțional, că de asta l-au scos pe Georgescu. Adică poți să te uiți la toți. După cum e făcută legea aia a Curții Constituționale, e foarte la îndemână, știi? Adică îndemâna Curții, care Curtea Constituțională, desigur, este pusă politic. Asta spune tot. E clar ceva negru. Fie că ești pro-european, fie că ești pro-naționalist,
Băi, e ceva negru acolo. Și dacă vine un candidat și mie îmi spune doar povești de-astea, că uite ce frumos sunt eu, uite un TikTok, mănânc niște pate pe pâine, ieși acasă că nu mă interesează. Reformează în Curtea Constituțională, reformează-mi justiția, ok, ca să vedem niște chestii, dă oameni afară. SRI-ul ăștia, ce-au făcut, mă? Să zicem că Georgescu a venit, a făcut cu rușii cu aia. Ce-au făcut, mă? Dacă n-a plecat unul, mă, să zici, a plecat unul, gata, a plecat ăla, l-am dat afară, l-am tocat, e vina lui. Nimeni, frate. Nimeni. Ăia stau pe poziții în continuare acolo. Deci trebuie o reformă, adică trebuie o reformă. Dacă ăștia din trecut, ce reformă să faci? Asta zic, ce reformă? Și ăia noi n-au nicio idee. Dacă te uiți la naționaliști, zero idei, zero barat, zero idei clare, adică zero idei pe ceva concret, pe economie, pe reformare, pe nu știu ce. Nimic, zero barat. Și noi ne luptăm pe ciolani, unii cu naționaliștii și unii cu pro-europenii și ăștia și împart din nou treaba și prin televiziuni, prin realitatea, prin Antena 3, prin asta ne dezbină tata. Eu sunt naționalist, eu sunt pro-european, da, mâncăm pate cu pâine, nu în continuare. Apropo, taxele vor crește. Apropo, fiscul o să se uite mai foarte atent acum la tranzacții, desigur, nu la tranzacțiile lui Nordis, al lui Ciolacu și al lui ăla. Nu, o să uite la tranzacțiile lui Gigel, pentru că Gigel, dacă cumva se duce și el în Spania și ia niște bani de acolo cum îi ia și transferă din Spania în România și vede statul, de unde ai tu 10.000 de lei să transferi lui maică ta acasă? Zia, păi nu știu, uite, am lucrat, mi-a dat. Nu se poate, n-ai de unde, nu știm de unde. 70% la noi. Ce-ar fi să înceapă fiscul cu oia mari, cu rechinii, tata? Acolo, unde sunt banii mulți, să înceapă de acolo, cu rechinii ăia mari și apoi să vină și la ăștia mici, că da, legea e lege, nu? Trebuie să se aplice la toată lumea, în mod egal, dar nu se aplică. De ce? Bun, mai departe. Mai departe, eu sunt cu americanii, zice Steve Nechifor. Și democrația americană e oi. Ai vândut ce aveai în cripto, te-ai apucat de politică? Nu. Nu am mai discutat despre politică pe acest canal încă din trecut. Politica românească am început probabil un pic mai târziu să discutăm despre ea, dar trebuie discutat. Vorbeam despre politica externă, ce se mai întâmplă în extern. Dar contează și în România. Dacă vreți o schimbare, noi putem să o facem la nivel de implicare, fie la nivel de discurs, fie la nivel de implicare reală, fie la orice implicare contează, ca să poți cumva să ai o societate un pic mai calitativă, nu? Mai pe idei clare, mai așezată, mai multă democrație, că în sensul democratic ăla real nu există, dar măcar să ne apropiem și noi un pic de ea acolo, știi, să o apucăm un pic, să o simțim, democrația aia care nu există de 30 de ani în România. Bun, hai să ne mutăm în Elveția. Elveția, de ce scade piața dacă inflația a ieșit bine? Foarte, foarte bună întrebare. De ce? Pentru că piața se uită în momentul de față și zice, inflația a picat, dar va rămâne așa pentru lunile viitoare, deoarece preconizarea e că poate nu. Și atunci piața zice, e doar o ședință, Jerome Powell nu va tăia, lichitate în continuare nu avem, tarifele încă sunt acolo. Ăsta, Donald Trump face flip-flop, ba bine, ba rău, ba dump, ba aia, lichiditate scosă, de asta nu, adică în continuare incertitudine, de asta, ok? De asta. Bun, hai să vedem despre ce vreți să discutăm. Lăsați pe chat, uite, eu aici stau în fața voastră și ce vreți voi să discutăm. Am făcut cumva și despre economie și despre piețe, am vorbit și despre cripto, am vorbit și despre piețele tradiționale, am vorbit și despre politică, am vorbit despre politica externă. Îmi spuneți pe chat ce vreți să vorbim. Bun. Cine garantează zero taxe profitul cripto are votul meu. Uite, Flaviu Angel zice aici, cine garantează taxe zero? Dar cum ar fi, nu? Taxe zero nu prea ajută România, să știi. Eu aș fi de acord și cu taxe 5% și cu taxe 10%. Să vină un candidat să-mi zică, da mă, taxe 5-10%, dar facem o idee clară în materie de criptomonede. Le vedem diferențele dintre ele, diferențele dintre Bitcoin, Ethereum și toate celelalte, ok, le știm, le înțelegem, știm care sunt ideile respective, ok, în la materie de cripto și atragem
business aici. Asta mă interesează de fapt. Ca cetățeanul român să trăiască mai bine, are nevoie de business aici. Are nevoie de acel capital din cripto, care e unul mare, de la Binance, de la Bybit, de la Coinbase, de la toate companiile de cripto care vin acum. Bă, ar trebui să facă hub pe România, în estul Europei. Asta ar trebui să facă un candidat și ar trebui să propună. În următoarele 6 luni, în următorul an, ar trebui să facem X, Y, Z pentru a ajunge acolo. Uite, le dăm taxare mai bună acelor companii sau le dăm un cadru un pic mai bun să vină să investească în România acele companii, să-și ia licențele în România. Asta vreau să văd. Lasă-o pe asta cu taxe zero, că putem plăti taxe 5%, nu e niciun fel de problemă. Chiar și 10 nu ne deranjează. Ce ne deranjează este ideea învechită a BNR-ului, a băncilor și asta, uite, asta, tată, să vină un candidat să zică, băi, băncile până acum au fost foarte restrictive. Uite, Daniel Niță a vrut și el să-și facă un cont la o bancă și n-a putut, pentru că a văzut, au intrat pe site la danielniță.ro și au zis, aoleu, a cumpărat ăsta 10.000 de pizza cu un Bitcoin. Bitcoin nu se poate. Îl ștergem blacklisted. Trebuie să vină un candidat să zică, gata cu băncile, cumva trebuie să facem o dereglementare, dar pozitivă, adică să nu fie doar spălare de bani, că nu vrem asta, dar nici dacă un cetățean bine intenționat vrea să facă business pe cripto, să cumva să-l căpușăm sau cumva să nici măcar nu-l lăsăm la bancă. Trebuie să dea lege ca băncile să accepte, dacă nu există un ordin judecătoresc să nu accepte. Din nou, o idee care ar putea propulsa spațiul de cripto și tot business-ul din România. Idei. Asta ne interesează. Nu interesează aia cu 5%, 0% taxe. Aia mică. Multe. România pierde mult pentru că nu are acea gândire. Nu are gândirea aia macro, să uită, nu vede, cum văd ăștia în 6D din afară. Cum vede Lituania, Estonia, toți ăștia, Polonia, cumva văd în 6D, mai nou și Ungaria mai vede în 6D acum. Bă, toți văd în 6D, nu știu cum să facem. România nu se vede în 6D, noi vedem în 6D doar jocul politic. Și aici ne referim desigur la PSD, PNL și toate aceea. Bă, da, la nivel de business, noi nu vedem în 6D, noi vedem în 2D, 1D, nici nu vedem. Adică suntem chiar, ne uităm, trece business-ul pe lângă noi și ce, bă, nici măcar acum să nu-l vedem. Lasă-ne că noi aici cu Ciolanu, știi? Bun, deci asta ar trebui, dar la modul real, ok? La modul real, cum a făcut și Trump, desigur, și a venit cu acele propuneri pe care le-a făcut omul, adică n-ai ce să-i zici, dar a făcut și altele mai nefăcute și ideea mea că Trump e bun pentru cripto pe termen lung, dar pentru piețe pe termen scurt e total greșit, deoarece a venit și a făcut lucrurile pe care n-a vrut să le facă. Noi le-am discutat aici. Bă, dacă e un pic inteligent, nu se ia la trântă cu toți deodată, le ia părând pe fiecare în parte. Da, a luat-o. Acum nu știu ce, a zis și i-a șoptit și Elon Musk, ai văzut, a venit Elon Musk ieri și a zis că Donald Trump va cumpăra o Tesla și toți republicanii să urcă în Tesla. De ce? Păi Tesla a picat și ea 15% ieri. Era în colaps. Și a zis, cum facem să o redresăm? Cumpără Trump, o Tesla. Păi Trump, cum adică? Republicanii împreună cu Trump sunt foarte anti-mașini de-astea electrice, dacă nu știați. Sunt foarte anti. Acum ce au făcut? Au venit foarte pro Tesla. Nu mai înțelegi nimic. E pur și simplu o harababură totală de 2 lei. Bun. Fii bun, lasă politica. Carlos, aici le-am îmbinat, știi, adică eu cred că e frumos, de asta am și făcut pool. Oamenilor le place, că altfel n-aș mai fi discutat despre astea și ideile mele, având în vedere că n-am afiliere politică, nu primesc bani de la nimeni, cred că sunt niște idei decente venite de la o persoană cât de cât imparțială, că nimeni nu poate să fie imparțial 100%. Bun. Opesc, ăștia au făcut în Ucraina, așa pare, Ucraina pare că a fost de acord, Rusia vedem acum, Rusia din nou, eu v-am zis Putin dacă oprește focul în Ucraina poate să facă un alt război în altă regiune în 2 săptămâni, adică cumva asta e Putin. Bun, zici ceva de cripto că te blochezi, bolchez, nu știu ce înseamnă constant. Bun, e o nebunie și în America, ea de nu mai înțeleg nimic, da, e demență, ajunge acolo Putin, gata, se face National Reserve de Tesla, zice Cristian Roșu, da, nu știu. Bun, deci pe România asta ar trebui cumva să vină cineva, da, intenționat bine, dar și cu chestii clare, știi, adică ar mai fi una...
ar mai putea fi una cu acea energie, știi, să facem cumva într-un fel, să facem și noi o rezervă de Bitcoin. Da, din nou, nu din banii cetățenilor, știi, adică de taxare, că nu știi ce se întâmplă, are volatilitate mare, dar cumva din excesul de energie, că noi avem energie, numai și că nu știm să o stocăm. Asta am și dat un tweet lui Burduja. I-am zis că, bă, ce se întâmplă, domnule Burduja, ce se întâmplă cu energia? De ce nu putem să cumva facem și noi infrastructură să o stocăm, știi, pentru că o vindem foarte ieftin. Acel surplus de energie ar putea fi folosit pentru a mina Bitcoin, de exemplu. Și România ar putea face Bitcoin free roll. Mulțumesc frumos pentru timpul și ideile tale, Daniel, foarte bun content. Mersi, George, apreciez. Mai dai cu politica pentru că e util pentru Habaucion. Încerc, din lucrurile pe care le-am învățat în ultimii ani de zile pe această planetă, încerc foarte, foarte mult să dau din ce am și la nivel de politică, dar și la nivel de piețe. Am dreptate mereu în niciun caz, dar ați văzut că multe chestii pe care le-am zis în materie cu alegerile s-au întâmplat aproape destul de la virgulă. Dacă nu se întâmplau, ziceam, dar s-au cam întâmplat similar. Bun. La ce vorbește Rusia? Să-mi spuneți voi ce vreți să discutăm pe chat. Chat-ul e al vostru, live-ul e al vostru, sunt al vostru. Despre ce vreți să discutăm pe chat? Despre ce vorbește Rusia, de ce vorbește Rusia despre CG și alegerile din România, invocând democrația. Știi de ce? Nu că le pasă de democrație. Rușii nu le plasă de la democrație în niciun caz. Ei au văzut situația din România și au arătat cu degetul. Uite ce s-a întâmplat în România. Asta nu înseamnă neapărat 100% că Georgescu e pro-rus sau are afiliere cu ruși, nu neapărat, dar tu dacă ai fi rus în momentul ăsta, la nivel guvernamental și ideile pe care le au ruși, n-ai face la fel. Nu te-ai duci și te-ai arătat pe ăla cu degetul ca să bagi râcă, nu? În societatea românească, n-ai face-o, ai face-o ca să destabilizezi societatea românească. Ai face-o, nu că îi dă 2 lei Rusia pe democrația din România, că ei n-au democrație la ei. Ce contează democrația din România când ei n-au democrație de vor cumva să apese pedala, nu? Și ei apasă pedala și în România, și în Franța, că sunt pe Le Pen, care n-are nicio treabă cu rușii. Le Pen a fost la fel susținută ca Georgescu, nu? Cu boți, cu tot aparatul ăla. De ce? Păi ăsta e planul lor. Ei susțin pe oricine e împotriva globaliștilor. E simplu, domnul Raz, pe Elon acum face la fel ca rușii. Zice, bă, pe cine e împotrivă? Ăia. Păi ăla îl susține, tata, nu-l interesează, adică pur și simplu nu interesează pe ăia. Nici măcar n-a discutat ăla cu ăla, nici nu trebuie. Jocul e privit macro, înțelegeți? Bun. Ok, hai să vedem. Despre femei. Ce femei? Despre Cardano, despre Celestia, despre ce femei vrem să vorbim? Bun. Putin își bate joc de aia din rol. De ce nu faci iar un pool? Ne-ai omorât cu politica. Am făcut, mereu a trecut, am făcut 5 la rând. Crezi că ăsta nu va trece cu 50% plus? Bun. Mai departe, ideile devin supoziții în politică dacă nu le pui cu adevărat în practică. Despre femei, ETH, datorită ție o iubim toți. Da, și ne-a dezamăgit. Știi cum e femeia aia care ți-a arătat, uite cât de bine arată, uite ce forme are, nu știu ce, și pe urmă a mers bine o perioadă, știi, și pe urmă nu mai se aranjează, nu mai stă pe canapea, începe să bea bere, știi, adică cam asta e ETH și în momentul de față trebuie cumva redresată. Bun. Spune ce înseamnă pentru piața CPI de azi din perspectiva ta. Bine. Adică pe termen lung inflația dacă pică este excelent. Dar datele astea îmi pare că n-au avut atât de mare impact având în vedere situația la nivel de tarife și incertitudinea politică. De asta am avut o reacție bună la început, dar pe urmă nu. Bun. Pică iar pe care ne uităm imediat. Aveți mulți ETH în portofoliu? Eu am și aș mai vrea să mai adaug. Nu m-ar cumva stresa dacă ETH s-ar duce la 1500 sau sub 1500. Chiar aș vedea o oportunitate, resetare. Trump face cumva o resetare pe piețe în momentul de față. Zice, vreți prețuri mai ieftine? Sunt aici să vi le dau. Luați ETH la sub 1500, luați Bitcoin la 60.000 din nou, luați case mai ieftine, inflație mai mică, luați-le cu pâine acum, că pe urmă le dăm rachete. Adică, bun, ziceam, Trump este, după ce am văzut în sfârșit politica lui pe care o face în momentul de față de tarife, e destul de clar că în mandatul lui vom avea extreme și negative cum avem acum, dar și extreme pozitive și volatilitate. Asta e bine pentru cei care știu să joace jocul volatilității, să aibă răbdare.
Link mai face spectacol din punctul meu de vedere, da. Link, Ethereum, BNB, ați văzut că acum, nu știu, un fond, cred că din Arabia Saudită, nu m-am uitat exact Arabia sau din partea aia, Dubai, Emirate, a băgat în BNB, nu știu, cred că 1 miliard sau ceva văzuse. Și da, Binance-ul nu pică, nu pică. Binance-ul rămâne aici relevant. Bun. Și mai revin proiectele pe AI și agenți. Complicat. Trendul încă este acolo, dar pare că la nivel de cripto a murit momentan. Ne uităm și pe Virtual și pe toată zona aia imediat. Mergem la 0. Din nou mergem la 0. Ia să ne uităm aici să vedem. 82.600. Momentan pare că nu mergem la 0. Hai să vă arăt aici cum arată treaba și la ce ne uităm. Bun, vedem dacă se vede. Mouse-ul face un pic figuri. Bun. Dacă ne uităm aici, 82.716 pentru BTC, absolut nimic, ai avut un pump, îl aproximam un pic mai sus, adică îl aproximam undeva la 86, aici îl aproximam, 86.000, a fost doar în 46 și apoi a corectat din nou, iar la ETH aproximasem în 2000 aici astăzi pe inflație, dacă ne uităm 1879, chiar dacă am văzut bine direcția, volatilitatea în continuare n-a fost una, să zicem așa, spre așteptările mele. E posibil în continuare, aici pare că ETH îți încearcă o zonă de bottom, e posibil poate mâine, ne vedem mâine ce se întâmplă, mâine și poimine știm foarte bine că joia e cam bearish în medie aici, vineri e foarte, foarte important să vedem ce se întâmplă aici cu ETH și în continuare nu e exclus să vezi închiderea asta acestei corecții de aici, iar Bitcoin să-ți urce și el în 86.000, dar cumva trebuie și bursa să ne ajute și Trump un pic. Nu arată rău în continuare aici Bitcoin din zona asta. Ce e important aici pentru Bitcoin că din nou ai această divergență bullish. De obicei Bitcoin, dacă știți ceva despre el din trecut și l-ați mai analizat și ați mai stat pe live-urile astea, face button cu divergență bullish, ceea ce vedem în momentul de față aici, ok? În care prețul îți face un minim în scădere, are RSI un minim în urcare. Divergență bullish frumoasă aici în materie de BTC și pe ETH același lucru. Deci din nou, din punctul meu de vedere arată binișor aici, mai ales pe timeframe-urile mici, pare că încearcă, n-aș fi șocat să vedem mâine spre zona mâine spre zona de 86.000 aici pentru BTC. Vedem dacă ăsta e bottom. Acum, la nivel macro, suntem foarte aproape de o zonă pe care v-am reliefat-o în trecut, cea de 55 EMA. N-a testat-o. Știm foarte bine când merge spre 55 EMA linia verde, de obicei mai oscilează și mai stă în regiunea asta, deci măcar câteva săptămâni, adică între 92.000 și regiunea de 76, unde a fost bottom. Dar e posibil să vezi măcar o încercare aici pe termen scurt median în regiunea asta pentru BTC, după cum arată. La nivel de RSI, în continuare binișor pe daily aici, cu această divergență bullish de care am vorbit mai devreme. Dacă ne uităm la weekly, încă o dată, putem să vedem că da, ți-a spart 21 EMA, a mai făcut asta și aici, se poate observa, am mai făcut asta și aici, adică nu e prima dată, aici chiar ți-a testat 55 EMA și apoi ți-a făcut următoarea urcare, aici stat multe luni, 7 luni în lateral până când ți-a făcut urcarea asta, sperăm acum să nu mai stea 7 luni în lateral până la următoarea urcare, ți-a mai făcut în trecut același lucru, putem să vedem în 2021, ți-a corectat sub 21 EMA linia roz, s-a dus în 55 EMA linia verde, din nou ți-a testat de mai multe ori, câte săptămâni a stat aici? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 săptămâni, cu a 10-a în care ți-a făcut un ultim week în nivel de 29.000, știți foarte bine că eram aici în piețe în momentul ăla, când s-a întâmplat asta, chiar am luat un trade excelent aici la zona asta de 55 EMA și un Bitcoin întreg am cumpărat aici, ok, atunci a făcut manevră, s-a dus din nou la all-time high de aici din 55 EMA. Problemele, vine și poliția, ne ia toată marfa, 100 EMA aici, asta e problema, în momentul în care atingem 100 EMA, linia albastră, bear market, șansele cresc. Momentan încă nu suntem acolo, poți să te uiți și în trecut, că vorbeam de COVID crash, 5 ani de zile, dacă vă vine să credeți aici sau nu, 5 ani de la COVID crash, dar același lucru și aici în 2017, să avem 55 EMA, bam, destul de puternic de aici, tranzacționam perioada asta de aici, chiar aici am început YouTube-ul, în zona asta, în 2018, a venit, a făcut din nou 11.000, din nou ți-a dat 55 EMA, când ți-a picat sub 55 EMA, bear market-ul a fost confirmat și apoi cumva ți-a venit și ți-a testat 200 moving average cu o capitulare destul de largă, apoi din nou ai urcat peste, ai venit aici, ai testat din nou 55 EMA după ce ai picat sub 21 EMA, bounce din nou de aici, asta, cheia de la 55 EMA este bounce-ul aici pentru Bitcoin, cred că nu există caz în care Bitcoin să
nu fi făcut bounce de la 55 EMA, măcar câteva săptămâni bune cu urcări destul de bune, înainte să-ți poate corecteze sau să ducă spre all-time high, cum a fost cazul 2021. Okay? Bun, să avem la 100 EMA, din nou aici bear market-ul a fost, să zicem, semi-bear market-ul, deoarece ieșise din zona asta de bear, a făcut aici o urcare, apoi s-a confirmat din nou care avea probleme și a testat 200 moving average, ai venit din nou, ai făcut bounce și apoi a fost COVID crash-ul, exact aici pe 12 martie, ok? 12 martie 2020, wow, ce moment! Ce moment, dacă mergem pe daily, să vedeți cum a arătat momentul ăsta în care tranzacționăm și eram și în piețe aici, făcusem și live în 2020 pe momentul ăsta, aici un moment foarte dificil, dar n-ai ce că a fost cel mai dificil, cel mai dificil moment a fost 2018 dacă mă întreb pe mine la nivel de preț. Ăsta mi s-a părut cel mai dificil moment, aici, ăsta. Când s-a tranzacționat de la 7000 în 3000, ăsta mi s-a părut mai dificil decât ăsta, ok? În care Bitcoin aici, dacă punem și ne uităm, opa, așa a arătat, ok? Așa a arătat această zi de aici. Putem să vedem că Bitcoin de la 8000 s-a dus în 3800, mai jos aici. Asta nu e cam de la final, ai mai avut un week aici. V-am arătat-o pe asta, dar ca să vedeți așa cum arată. Dacă dăm aici un play, puteți vedea că bottom a fost în sub 4000, un pic sub 4000 aici, în nivelul ăsta pentru BTC. Iar din top de aici a picat undeva minus 62% în decurs de vreo 2 săptămâni, câteva zile aici. Bun. Dacă ne uităm și revenim în prezent, dacă revenim în prezent aici la Bitcoin, ce s-a mai întâmplat pe Bitcoin? Păi putem să vedem aici că din nou repetăm istoria pe weekly. Din nou am picat sub 21 EMA, regiunea asta de aici, am și închis sub, după cum se vede, și acum tranzacționăm spre 55 EMA. Care istoric de bounce-uri? Acum istoric măcar bounce ar trebui să se facă înapoi în zonele astea 92-94, pe care probabil le aproximăm aici în perioadele viitoare, probabil în aprilie. Și putem vedea după. Acum, dacă Bitcoin vine și face asta, adică vine aici, face asta și apoi 100 EMA-ul urcă și undeva prin mai îți atinge 72.000 din nou și ăsta îți atinge și 100 EMA, atunci da, probabilitatea crește foarte, foarte puternic aici pentru bear market, bounce din nou, dar cel mai probabil vei vedea 200 moving average, care 200 moving average probabil va fi în 47, 48, 50 de mii și asta ar putea fi finalul, să zicem, pentru o capitulare pe BTC într-un scenariu bearish, să zicem, pentru Bitcoin. Asta ar fi. Ok, asta ar fi dacă e istoria, adică nu merge direct în jos, mai ai bounce-uri, cumva mai agăți niște oameni, poate cu un all-time high, poate cine știe să transformă din nou ca aici în 2021, all-time high 120, 125, 130, dar abia apoi se face ciclu final. Okay? Bun, eu aș zice că nu, posibil nu o să retestăm zona de 100 EMA, unde vine momentan la 63.000 până când o vedem în 70-71 măcar, iar 200 moving average trebuie să fie măcar în 54-55 de mii ca să putem să ne gândim la zonele respective. Mai e aici o chestie, sper că se aude, se vede și sunteți atenți aici, având în vedere că vorbim despre cripto, exact ce ați vrut. Bun, CME gap-ul care a fost închis, CME gap-ul, imediat. Aqua baby. Bun. CME gap-ul. Vorbeam de CME gap. A închis. Da? Se poate observa aici pentru CME gap. Avem destul de clar regiunea asta de 77.500. Ți-a închis gap-ul ăsta total aici. Ar mai putea să le testeze, rămâne de văzut. Dar din nou, ca să fim bullish de aici, ca să zici all-time high, ăsta e nivelul, okay? Care probabil în următoarele luni va fi testat asta. Dacă observăm, mai avem un gap aici neînchis, el ar fi 86.000. Asta și vorbeam de 86.000. Posibil, după cum arată 4 ori, să-ți închidă 86.000 înainte de orice, poate cine știe 92, rămâne de văzut aici pentru Bitcoin. I know. CME gap field, bullish, ca să revii, trebuie să revii peste 92, 93, 94. Da, 94,3, regiunea asta superioară, de unde ți-a făcut distribuția, se poate vedea de aici. Bam, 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 bam. E șocant că Bitcoin a corectat de aici? Nu. V-am zis că am și vândut Bitcoin, am făcut hedge, ca să fiu sincer 100%, n-am vândut, că era o chestie taxabilă dacă aș fi vândut. Am făcut hedge pe el. Ok? Adică cu aceea sumă pe care aș fi vrut cumva să o vând, am făcut un hedge pe futures.
Bun. Dacă ne uităm aici la un Fibonacci din nivelul ăsta, de fapt nu ăsta, din nivelurile de mai jos, ok, la fel ca bursa americană, de aici, ok. Ăsta era nivel de sell. Orice peste 1618 era nivel de sell. Acum, ciclul de obicei nu se termină neapărat la 1618, de asta n-am vândut tot. Ok? N-am vândut tot Bitcoin pe care l-am aici. Dar aici era de vândut. Adică, am văzut asta și la bursa americană, ți-a testat 1618, s-a vândut, ai văzut și la aur, ai văzut și la Nasdaq, ai văzut cam la toate, în general, ok? Iar bursa americană a reacționat similar și uite, hai să ne uităm pe SPX, când a testat 1618 S&P 500. Ia, fii atent aici. Hai să ștergem asta și oricum ne uităm imediat și pe S&P, care e pe verde azi. Nu atât de mult poate, dar e pe verde. Dacă ne uităm aici, uite reacția pe S&P de aici. Okay. La fel ca Bitcoin a urcat un pic peste 1618 și uite corecția. Aici toată lumea a crezut că începe bear market-ul. Este. Știm foarte bine perioada asta. Din iulie până în zona asta de aici, august, toată lumea a zis bear market. 9% a luat aici. 9,35% a luat aici S&P-ul din 1618, dar a continuat, după cum vedem, după perioada asta de incertitudine, s-a adus. Acum tranziționează spre un blow of top, care ar putea fi în 6900, rămâne de văzut aici. Acum, corecția pentru S&P e la 9,75, un pic mai mult decât data trecută. Ar trebui aici să găsească un bottom și știm foarte bine că sezonalitatea și pentru bursă, mai ales după anul de alegeri, e un pic bearish la început de an, dar după jumătatea lui martie-aprilie ar trebui să vedem ceva remontada aici. Important e nivelul ăsta pentru bursă. Ar trebui să-l reia și asta să fie un fake-out și atunci lucrurile vor deveni foarte bullish. Chiar dacă vine până aici, dar odată ce rea regiunea asta, ăsta din nou va fi privit ca un fake-out aici și atunci putem vorbi de all-time high în ceea ce privește bursa americană. Aici. Ok, bun. Mai e o chestie pe ETH, vă arăt imediat, dar vreau să mai văd și chat-ul între timp, imediat, doar ce multă lume zice, mamă, cât a corectat ETH, 60%. Ne uităm imediat, să vedem ce s-a mai întâmplat și în trecut pe ETH, dacă a mai corectat vreo 60% și când. Bun. Mai departe, Daniel, ETF-ul pe ETH a fost aprobat când prețul ETH nu era atât de jos. De ceva timp sunt vânzări majore pe ETF-uri, atât pe Bitcoin cât și pe ETH și la Bitcoin aș înțelege, dar la ETH se vinde pe minus. Încearcă să ducă prețul în jos cât de mult pot pentru a acumula destul de mult, adică așa o văd eu, ok, așa o văd eu, plus că desigur s-au mai și shortat, nu? Ați văzut câte shorturi erau pe futures, pe CME, câte shorturi erau pe ETH, multe shorturi, ok? La fel și la ăștia, nu știi ce poziții mai are Elon dacă și-a shortat Tesla sau nu. Adică nu știi neapărat. Poate știa, Trump bine face drege. Nu înseamnă că pică Tesla. Zic de aia că sunt buni din AFD din Germania, nu mă înjură ăștia, da. Nu pică Tesla, da. Nu cred că e atât de prost. Sunt sigur că a făcut un hedge Elon aici. Bun. Bun. ETH goes home. Da, așa pare momentan. Pare că 1500 ăla lui Cohen ar putea deveni realitate. Ar putea, în acest scenariu, desigur, de incertitudine masivă, ar putea deveni realitate. Bun, mai departe. ETH goes to zero, dacă se duce la zero. Cum ar fi? Dacă vindeam când a spus Eric Trump să cumpărăm, da, acum Eric Trump devine influencer, a zis buy and thank me later și prețul ETH era 3500, ceva pe acolo și acum minus 4%, ceva, mai mult de minus 40, da, pe acolo. Sunt minus 6% pe Atom și DOT, crezi că o idee bună să mut în link sau să mai cumpăr ceva să mai scap prețul? Păi, dacă tu vrei să ții link pe următorii 3 ani, ar fi o idee bună. Dacă vrei să mai acumulezi link, ar fi o idee bună, doar ce tu nu mai crezi în alea. Dacă nu vrei să ții pe atâta timp, ar fi bine să le vinzi pe o urcare, adică când îți ajunge măcar un pic mai sus și Atom și ăsta. Dar atunci probabil și link o să fie mai sus. Deci cum o dai, nu merge. Ce e important este să știi dacă vrei să deții link. Dacă tu în sfârșit te-ai decis, ai analizat și zici, link e ce vreau eu să fie. Ok, atunci da. Numai apă bei, apă și atât, altceva nu.
Începem la de Lockheed Martin și asemenea la prețurile astea. Ne uităm un pic, cred că acțiunile europene sunt un pic mai sexy. De ce? Păi aici se vor printa bani. Ați văzut că Fed-ul n-a tăiat, dar Lagarde a tăiat. Adică Banca Centrală Europeană a tăiat. De ce? Păi știe aceste tarife, știe durerea care o să vină pe Europa în perioada viitoare și taie, dar în același timp, ce s-a întâmplat cu obligațiunile, yieldurile în Germania, în toate țările astea? Au urcat. Ce înseamnă asta? Înseamnă că zic, Lagarde a tăiat, dar pare că a tăiat prost, iar inflația va reveni. Cel puțin asta e tendința de gândire în momentul de față. Clar, euro a urcat, ați văzut, și ziceam că probabil va urca, dolarul a picat, dar probabil să vină remontada și pentru Europa, având în vedere că s-au grăbit față de Jerome Powell, care e un pic mai vulpoi. E mai vulpoi, așteaptă un pic să vadă lucrurile. Bun. Ce părere ai despre ăștia de la Eagle că s-au mutat pe America și că l-au pe ăsta de la Ata Cardano? Păi ce mai puteau să facă? Era o mutare singura pe care o puteau să o facă ca să poată să aibă o șansă. Eagle s-a dus sub 20, apropo, nu știu, a fost 17 în zona aia, nu mai țin minte, ne uităm imediat, vedem cât e acum. Dar da, e mutare bună, pentru că ce puteau să facă? Să rămână doar pe România? Trebuie cumva să-și extindă grupul de persoane, clar. Ce părere de Nvidia? Mai vedem că se întoarce la 140 sau iau și restul de profit de pe ea? Eu am marcat ceva profit, momentan nu mă stresez în materie de Nvidia. Cred că va avea un rebound în aprilie. Cred că aprilie-mai vom vedea un rebound și atunci întrebarea va fi: este un fake-out, adică cumva este o capcană pentru tauri acel rebound din aprilie-mai, sau cumva este o redresare și asta a fost o capcană pentru urși? Greu de zis, o analiza pe aia din aprilie-mai dacă va veni, probabilitatea e bună pentru tauri și atunci vom vedea reacția, vom vedea volumele, vom vedea cum se stabilizează piețele, vom vedea inflația, vom vedea ce Jerome Powell și apoi decidem dacă cumva este o capcană pentru tauri. Ea vine, că e capcană, că nu e capcană sau e pentru urși, pentru tauri, rămâne de văzut, vine cel mai probabil. Okay? Bun. La ce proiecte ai mai adăugat? Mă uitam la ETH și Link. N-am luat niciuna momentan, doar acelea am vrut un pic mai jos. Am răbdare, am destul ETH, Link poate nu atât de mult cât aș vrea în momentul de față, dar o să mai reglez acolo. La nivel de ETH, că uite, ne-ați întrebat de ETH și ne uităm imediat aici la ETH. Bun. Dacă vă place acest live și vreți să ne ducem sus în algoritm, aveți aici, înainte să intrăm pe ETH, aveți aici butonul de like, destul de clar. Bun, puteți să vedeți aici like-ul frumos. Ascultați și acest Way Flow Neon West, e mișto rău de tot, pentru cui îi place acest tip de muzică. Bun, dacă ne uităm aici, aveți în descriere tot ce aveți nevoie. De la Patreon, unde aveți toate portofoliile mele, 1 la 1 sau update-uri zilnice, plus la inflație, vă arăt imediat. Mărci danielniță.ro. Pe danielniță.ro intrăm imediat la secțiunea de dashboard. Vă rog să vă faceți cont pe danielniță.ro, aveți secțiunea de dashboard, este absolut gratuit, o puteți folosi, aveți overview, cripto, acțiuni, tot vă arăt imediat. XFI aveți aici, ok, sponsorul canalului, cei de la XFI, exchange românesc, mega discount de 70% pe NordVPN, eu îl folosesc pe unde plec, NordVPN, pe telefon, pe laptop, asta mă ajută, ok, foarte, foarte mult. Acțiuni ETF-uri, eToro pentru începători este excelent, îl aveți și pe el aici, mai ales pentru ETF-uri, cumpărați portofele reci, trezori, ledger, l-aveți aici și desigur Discord-ul, l-aveți și pe el în descriere, Discord-ul aici, ok? Bun. Vivaldi mai ascultați din când în când, pare mișto Vivaldi ăsta. Îmi place. Bun. Deci aveți aici butonul de like, imediat vedem câte like-uri s-au strâns și mergem la ETH. Și asta e 15, aici găsiți butonul de like, putem să le ducem la 1000, sunt absolut sigur că vor bubui. Bun. Bubuie BTC, bine, bubuie, adică nu scade. Bun, ETH, hai să ne uităm aici la... Dacă vrei să vezi cum arată depresia, te uiți la ETH aici. Asta este adevărul adevărat. Bine, hai să ștergem graficul ăsta. Bun. Hai să ne uităm din trecut un pic aici la ETH. Să vedem ce s-a mai întâmplat. Păi aici a rulat foarte, foarte bine. Aici înainte a avut un dump de 70%. În 2016 aici a avut un dump de 68%. Vi las să-l vedeți până mai beau apă.
E bună, aqua. Apă, live-uri și flotări. Daniel Niță 2030 candidează. Bun. Minus 68% aici pentru ETH în 2017, după ce rulase în bull market a făcut minus 68%, nu luăm week-ul ăsta că aici a fost un bug pe Coinbase. Ok. Și apoi a avut all-time high. A avut all-time high după la 1400 la 1400 aici în zona asta. Aici, dacă vedem, a încercat din nou un raliu. Iar de aici a făcut un minus 67% din top în bottom aici în 2019, după ce toată lumea s-a entuziasmat, la fel ca acum a mers mai mult aici în 2019, a mers mai mult în 2020 și 2025, 4, decât a mers aici în 2019, în care s-a dus un pic mai puțin în sus, s-a dus la 342%, dar și căderea mare. Aici ia cât a făcut. Sunt curios cât a făcut aici. Nu, același lucru, interesting, ok, 350 face de zona asta, părea pentru că all-time high era prea sus, de asta părea, dar mutarea pare aceeași, dacă ne uităm. Bun, 60% aici, se poate observa, și minus 64%, iarăși a urcat aici spre high, înseamnă, nu? Zici, bam, zici, dacă te uiți aici, zici, bam, ok, bun, și apoi ți-a capitulat. Acum, nu știu dacă se întoarce, aici s-a întors până în zona asta, de aici. Asta ar fi un 1200, dacă te uiți. Asta ar fi zona, să zicem. Asta ar fi, bine, aici a capitulat, n-a atins zona aia. Se poate observa că în prima fază a atins 120 față de 80. Adică cumva de aici a avut un 41% din bottom, dacă ne uităm frumos, sperăm să se vadă, se vede, e bine, 41% ar fi 1254 dacă e să extrapolăm, ar fi aici, n-ar fi sub 1200, ar fi 1254. Acum, aici, desigur, a venit COVID-ul și pe urmă din topul ăsta de aici a mai luat odată minus 68%, minus 68%. Deci da, dacă era în ETH aici, îți blestemai zilele în regiunea asta. Problema e că nici Bitcoin nu făcuse all-time high aici, dar Bitcoin a fost mai aproape, dacă te uiți. Asta e diferența majoră pe care desigur mulți au văzut-o. Dacă ne uităm aici, cât a rulat Bitcoin aici? A rulat mai puțin, a rulat 305%, dar mult mai aproape de all-time high dacă ne uităm aici față de ETH. În regiunea respectivă. Asta e diferența. Diferența e că aici Bitcoin a făcut cumva lucruri diferite și a avut all-time high față de ETH care n-a făcut. Acum a făcut Bitcoin cu Sailor, cu marinarul, că altfel nu făcea nici Bitcoin cel mai probabil fără marinar. N-am avut marinar, n-am avut pe ETH marinar, n-am avut. Aia e. Se mai întâmplă, dar nu, de aici s-a urcat. Bun, aici auzim ce corecție am mai avut înainte, am mai avut undeva la minus 35% înainte să-ți urce de aici. Bun. Aici, dacă ne uităm, hai să ne vedem ce s-a întâmplat. Ai avut corecția asta de 46% și aici ai mai avut o dată, de fapt am pus-o pe asta, aici ești momentan în 56%. E oare ceva ce n-am mai văzut? Nu. După cum se vede, nici măcar nu e 68% aici. Imediat măsurăm cât ar fi 68% ca să avem un target. Nu e ceva ce ETH n-a mai făcut. Chiar în zonele când a ieșit din bear, că asta le-am văzut, chiar în zonele de bull sau când a ieșit din bear, tot a făcut de asta. Aici a făcut de 2 ori minus 68% din top. Bun, acum, hai să vedem minus 68% de aici. Se poate observa 1300. 1300, 1374 vine week-ul ăsta frumos de aici, din februarie, ok, din regiunea asta. Deci dacă cumva repetai istoria, să zicem, ai avea minus 66% în 1374, 68% ar fi în 1268, care după ce am calculat și aici, era același nivel față de nivelul ăsta de aici din stânga, ok.
și îți aduce prețul aici. Acum, e posibil, având în vedere că dacă ăsta rămâne sub 2000, ești din nou într-o zonă de bear. Deci, ca să fie clar, bull market aici sau măcar median, nu neapărat bull, dar măcar o încercare. Bull market poți să faci caz peste 3500, poți să faci caz peste zona de 3800-4000 aici, real. Da, măcar o zonă intermediară. Acum, ești și sub zona intermediară pentru ETH și având în vedere că dacă ai închide săptămâna asta sub 2134 sau măcar sub 2000, probabilitatea îți crește pentru acea capitulare în regiunea asta de aici. Și neapărat 1500, în care e o zonă importantă, dar poate să fie și asta, dar depinde foarte mult ce se mai întâmplă în piețe. Dar din nou, dacă vine asta, voi fi cumpărător aici pentru ETH, ok? Acum, că face asta, s-a dus, nu avem ce face. Doar ce noi jucăm probabilitățile. Dar din punctul meu de vedere e destul de aproape de un bottom. De ce? Dacă ne uităm aici la RSI-ul n-a fost în regiunea asta decât de câteva ori, decât de 4-5 ori dacă ne uităm. Ia să. Și range-ul ăsta este, imediat îl vedem aici, este 40 pe RSI. Poți să faci caz poate un pic mai jos, gen regiunea asta de aici de 38. Putem să vedem cazurile în care a fost. A fost în 2016, în care a fost în bear, am văzut, am ieșit în bear foarte, foarte frumos. A fost în 2018, aici, bear, ok, reacumulare macro, a ieșit aici un pic în 2019, ai găsit, retest aici și te-ai dus mai departe. Ai încercat aici în 2022 odată bounce start, te-ai dus în 2022 aici, deci ai avut una, 2, 3 și asta este a patra. Asta este a patra oară când ETH vine în RSI-ul ăsta de aici, care asta este o macrozonă de acumulare pentru ETH, istoric. Dacă ceva se schimbă, vedem, dar istoric ai 1, 2, 3, 4 relevante, adică în regiunea asta de aici. Sigur, putem face caz că poate nu s-a terminat, da, având în vedere că n-ai atins 28 pe RSI, adică nivelul ăsta de aici, nu? Când ai atins în 2022, care a fost cel mai scăzut din istorie, și 2018, dar din nou, având în vedere că e sub 2000 și ești din nou sub regiunea asta de aici, din nou ești într-o regiune de bear aici, dar regiune de acumulare, macro pentru ETH. Okay? Bun. Dacă ne uităm la stocastic, din nou, ăsta deja îți cam atinge nivelurile alea, se poate observa, cel mai scăzut aproape nivel e chiar și sub aproape nivelul din 2022, adică aici. Deci ești acolo. Bottom-ul nu-i departe. Acum bottom-ul rămâne de văzut cum va fi. Va fi așa, de aici, aici, până în 2026, de genul ăsta, sau va fi cumva un V-shape de genul ăsta de aici. Depinde de politica monetară. Dar din punctul meu de vedere e chestiune de timp. Până când aici ETH va găsi un bottom, probabil în range-urile astea, sperăm să facă un minimum urcare, să nu pice sub 1600. Ar fi excelent, doar să face minimum urcare chiar și sub regiunea din 2023 octombrie și apoi putem vedea asta. Acum, ca să capituleze aici, desigur trebuie cumva să ajute și Jerome Powell cu niște decizii nasoale și Trump cu niște decizii nasoale și bursa să mai corecteze în continuare niște black swan-uri ca să poți să le aduci în 1260-1300, regiunea asta de aici, ok, pentru a marca bottom. Acum, dacă punem VPVR aici, da, și vedem probabilitățile ar fi ca 1500-1370 să fie un bottom aici în ceea ce privește ETH. Poate să fie și aici, da, dar ca să fie aici trebuie să-mi urce weekly peste 2100 și ăsta să fie fake out. Adică poate să mai stea încă o săptămână, dar săptămâna viitoare vreau să văd asta. Dacă vedem asta, da, fake out sub 2000 aici, îți recapătă zona de bull intermediar și atunci da, probabil bottom este in. La asta mă uit, de asta nu mă grăbesc. Acum, care e planul meu? Că e foarte important aici la nivel de acumulare. Vedem VPVR-ul vine în 1624 aici, da, volume profile, care îți arată unde se tranzacționează cel mai mult. 1550, 1600 și apoi mai e aici 1374, 1250 pe care l-am și reliefat mai devreme. Okay? Bun, acum, eu nu cumpăr aici ETH, dar dacă vine aici mai lichidat în spate vreo 18%. Bun, dacă vine aici, ok, dacă vine în range-ul ăsta, probabil da, 1564 voi cumpăra. Acum, dacă ăsta e bottom, așa se gândește, ok? Dacă ăsta e bottom-ul și îl văd că face asta și mi închide din nou peste 2000, voi cumpăra 2200. Voi cumpăra 2200, voi cumpăra 2300, voi cumpăra 2400. Nu e niciun fel de problemă. Voi cumpăra range-ul ăsta, deoarece crește probabilitatea de bottom aici, macro. Și atunci, da, nu vreau să pierd V-shape până în regiunea superioară de aici pentru ETH. Asta, ok? Asta. Întrebarea e cât ETH se poate acumula aici. Asta e întrebarea și dacă oamenii sunt speriați sau nu pentru a acumula aici ETH, că nu e ușor. Adică, nu e ușor deloc. Cum n-a fost ușor aici, cum n-a fost ușor aici, cum n-a fost ușor aici,
Cum n-a fost ușor aici, okay, în zonele astea, nici aici, nu e ușor. Pe asta zici că se duce la 0. De ce? Păi există riscul să pice sub regiunea asta, nu? E și asta o chestie, chiar dacă ai o probabilitate mică. Și atunci, da, oamenii zic, aoleu, pică sub regiunea asta. Și apoi îți faci un bată mai și se duce. Bun. Apropo, dacă erai aici în piață, mai credeai că face ăsta all time high? Uite, facem așa. Facem așa. Iată aici. Ce zice aici? Ia ziceți pe chat. Ce ziceai aici? Aveai curajul? Sau nu aveai curajul? Azi în chat. Ce zice? Ce zice chat? Bun. Ne-am întors în bear fără să ajungem în bull. Fain de tot. Bull a fost pe Bitcoin. A fost și pe unele criptomonede, dar pe ETH nu. Dar poate urma. Bun. Niciodată adevărat. Acolo puneam perfuzie de hopium. Bun. Merge la 10. Da, 10 la zgoare, scoateți tot. Bun. Deci nu știu niciodată, zice Laura. Orice se poate întâmpla în piață, vorbim de probabilități, dar probabilitatea în continuare, în favoarea ta, numai că nu-ți pui casa. Adică nu pui casa că mamă, 1200 ține. Poate să nu ține, poate să vină o recesiune ca în 1929 să-l vezi la 500 pe ETH. Nu ai ce face, stai și te uiți cum pică la 500. Oportunitate, da, dar n-ai ce face, că pur și simplu n-ai, da, numai în momentele alea. Bun. Bun, Head and Shoulders părea, ziceai că se duce la 0. Adică dacă erai aici, deci, cumpăr o pasta, asta zic. Era aici pe ETH, vai domnule, dacă se duce, deci aici, ca să vedeți psihologia piețelor, când a fost aici în 77, s-a dus aici 200 omul, zicea, mamă, dacă se întoarce la 100 o cumpăr. A venit aici un pic la 100, nu cumpăr, că arată bearish. S-a dus din nou aici, mamă, dacă se întoarce la 100 cumpăr. Oleu, a venit COVID crash-ul, aici n-a mai cumpărat nimeni, că greu, tată. Greu aici să cumpere așa ceva. Adică greu când ești foarte aproape de nivelul de 83. Ce s-ar fi întâmplat dacă ar fi caz sub 83? Păi nu mai aveai nimic până în 13. 10, here we go. Adică, înțelegi? Asta e. Trebuie să-ți asumi. E risc și recompensă. Despre asta e vorba în piețe. Risc, recompensă. Despre asta. Vrei să găsești zonele de risc căzut, cum e acum la ETH sub 2000, ca să ai un reward bun și să cumva să-ți construiești o poziție. Îți bagi casa, familia, copilul? Nu, pur și simplu o privești ca o investiție care ar putea să dea rezultate, având în vedere istoricul. Istoricul e în continuare în favoarea ta. ETF aprobat, spațiu de reglementare, ai companii care cumpără ETH, ai acel ETF spot, nu? Care are și staking, o să aibă și staking. Ai chestia de partea ta. Adică dacă te uiți la macro, zici, da, ce n-ai de partea ta? Situația geopolitică, situația economică, da, nu e de partea ta în momentul de față, având în vedere că dobânzile sunt sus, quantitative tight, ba să nu le e de partea ta. Bă, da, știm foarte bine ceva la nivel economic. Jerome Powell nu poate să țină dobânda la infinit sus, nu poate să ține quantitative tightening la infinit sus. Deci se va întâmpla mai devreme sau mai târziu. Așa le privești, știi? Adică ai o probabilitate mare să se întâmple, având în vedere tot istoricul. Bun, sunt șanse ca ADA să facă $2, șanse sunt de orice, a făcut 1 și cât a fost 1,5 regiunea respectivă. Ne uităm, poate mai târziu. Bun. De unde ai luat tricoul? L-am luat de pe aici, de prin România l-am luat. Nici nu știu de unde, dar l-am luat de la un magazin, am intrat în el, tricou. Bun, ăsta. Bun. Mai departe, oportunitate, fraților, nu vă lăsați duși de frică, zice Marius Sandoi. Da, dar nici de grid, adică nici cumva să faci mutări, gen împrumuturi la bănci, să-ți vinzi nu știu ce, să aia. Bă, poți, dacă poți să le duci, adică să zicem să-ți vinzi mașina, zici, bă, am nevoie de mașină, dacă ai nevoie de mașină, nu vinde, știi ce zic? Poți să iau împrumut? Dacă rămân fără job într-un an, pot să duc împrumutul ăla? Da, nu atunci, înțelegi? Adică pot să plătesc, am 10x față de împrumutul, 10x pe salariu față de împrumutul pe care l-am, sau măcar 5, da, bine, atunci poate mi-l pot împrumuta, știi, adică pot să iau împrumutul ăla. Dar nici dar nici să te duci într-o cealaltă extremă, niciodată.
Larry nu vrea ca secul să taie dobânda. Larry nu vrea ca secul să taie dobânda. Ce? Larry Fink. Da, o să o taie, că n-are ce face. Dacă nu îl forțează ăsta Trump până la infinit pe Jerome să taie. Acumulezi încă TH de sub 2000. Andrei, da, uite, și cu sume mici acum poți să faci. Adică cei poate care n-aveți TH, vine oportunitatea în momentul de față. Trump la ce mișcări face? Crezi că mai urcă monedele lui sau nu mai are lumea încredere? Ăștia mari când intră, nu intră să te facă pe tine bogat. În primul rând vor să acumuleze ei, ok? Înainte să te facă pe tine bogat, dar știm foarte bine de ce se întâmplă crash-urile astea. V-ați întrebat vreodată de ce se întâmplă crash-urile astea economice? Bă, de ce se întâmplă ele, mă? De ce pică acțiunile? De ce avem cicluri economice? Păi ca bogați să devină și mai bogați, săraci să devină și mai săraci. În momentele de lipsă de lichiditate, bogații au lichiditate, săracii nu au lichiditate, ok? Și vorbim de pături de persoane. Nu înseamnă că dacă tu mai lichiditate ești un sărac. În niciun caz. Poate ai făcut anumite mutări, poate lichiditatea la care te gândești tu trebuie să fie mare. Nu neapărat. Poți să faci rost de lichiditate mai micuță. Aia pe care o ai, știi? Dar ei privesc așa. Facem aceste cicluri de piețe, cicluri economice, pentru ca bogații să devină și mai bogați, săracii să devină și mai săraci. Nu îi forțăm să vândă, bată murire, ducem TH la 1000, la 1300, panicăm, COVID crash, toate panicăm. De ce? Păi ei au cașcaval, fac cașcaval din alte zone, adică ei nu stau că au băgat în ETH $1000 să facă 10.000. Se duc, fac business-uri, se duc alea. Au cașcavalul. Bă, și zic, avem cașcavalul, tată, cum are Warren Buffett acum, nu știu câte miliarde. Avem cașcavalul. Ce putem să cumpărăm? Păi bursa americană. Da, uite, Nvidia e 3 trilioane, nu-mi place, știi, adică nu e bine. Uite, ai 5 trilioane, nu e bine, ai 2 trilioane, ai TH 4000, nu, da, dacă l-am duce la 2000 și am panicat fraierii să vândă și am cumpărat mai ieftin atunci, cum ar fi? Bine, da, de asta se întâmplă. Ai panicat pe ea, pentru a acumula aseturi ieftine și pentru a pune control pe ele. Atât. Ăsta e jocul, ăsta a fost, ăsta va rămâne. De asta vezi acele headline-uri, că sunt împreună cu toții. De la știri, de la media, de la alea, face Trump. Trump e și un pion, face Trump alea, strică, bla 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 bla. Vrea mai low, vrea mai jos, să cumpere de la cei care se panichează, nu ca de fiecare dată. E clar că aceste aseturi, și Ethereum, și Link și toate alea vor fi importante, dar pot să fie importante în 5 ani, până în când îți acumulează ei atât de mult supply, încât dă drumul aici. Bă, cât avem? Câte case avem? Acum avem 2. Avem 2 case, păi și de ce? Da, avem 2 case, dar avem și bani în spate. Nu vrei să le ducem noi acum în sus? Păi hai cumva să acumulăm ușor casele alea, ca cumva să nu se simtă că dacă noi venim în piață o dată cu toți cașcavalul și îl băgăm pe tot odată, nu se simte. Ei casa aia, îi crește prețul zonei, știi ce zic? Dacă le luăm ușor și facem portofoliu, atunci putem face noi prețul, corect? Acelei zone, ceea ce au și făcut păriile astea aici, acum fac și în București și fac și în Londra și fac și în alte zone. Asta e chestia. Ăștia au răbdare de acumulare, ceilalți n-au răbdare de acumulare, cred că au nevoie de sume mari când poate să acumuleze și ei cu ceilalți, adică cu oia care acumulează acum în zonele astea, da? Chiar cu sume mai mici. Asta e jocul, așa a fost dintotdeauna, nu se va schimba niciodată dacă le înțelegi perfect, dar poate să fie perioade mai lungi în care lucrurile să fie mai instabile. Ia 2000 până în 2013, bursa americană n-a mai făcut un all-time high sustenabil. A făcut un all-time high în 2007 și în 2008 a venit recesiunea. De ce? Te-ai întrebat vreodată? De ce a venit atunci recesiunea? COVID crash sau astea? Asta zic. Ce treabă avea, zicea cineva, uite aici. Ce treabă are ETH, mă, cu tarifele lui Trump pe oțel sau pe fier? Ce, ETH e făcut în fier? Așa e, tata, ETH nu e făcut în fier. Dar cumva, văzând balenele, market makerii, văzând că, Doamne, a pus tarife, acum putem să le ducem în jos, hai cu dump-ul, să panicăm retail-ul, să vândă fraierii și apoi noi să luăm ieftin, nu? Ca de fiecare dată. La fel și la bursa americană. Ce treabă are, știi? Adică tarifele lui Trump cu Apple. Nici o treabă. Bun. Ziceam ori la var, ori la spital. Ori la bal. Da. Faină geopolitica, mersi Marius Sândoi. Mai vedem un Black Swan. Dacă aș ști că mai vedem un Black Swan, de asta se numește Black Swan. Black Swan e ceva neașteptat. S-a așteptat cineva la COVID? Nu
să aștepta nici naiba, eram pe trec, nimic, adică toată lumea era și apoi, hopa, a venit COVID-ul. Black Swan, n-ai ce să, adică dacă eu zic da sau dacă zic nu, are vreo relevanță? Nu știu dacă mai vine un Black Swan sau nu. Privind istoric, dacă te uiți, Trump vrea să facă crash-ul, adică ar vrea să facă crash-ul, ar vrea. Acum nu înseamnă neapărat că reușește, deoarece mai sunt și alții care cumva vor să facă short squeeze-uri, de exemplu, deoarece se pun multe poziții de short în momentul de față. Și e posibil să ai rebound aprilie-mai și să ai un Black Swan un pic mai târziu în care să te trântească de tot, ok, ceea ce ar face sens psihologic, deci să-ți ducă ETH la 2500-3000, să-ți ducă bursa spre all-time high și apoi să-ți facă, îți entuziasmează piața și apoi să vină Black Swan, să întoarcă Ethereum atunci la 1300 din 3000 în două candele. Atunci, tata, atunci panichezi ca lumea, îi mai lași un pic, știi, mai lași cum a fost în COVID crash. Corecta Bitcoin ETH, corecta bursa, bam, bam, am avut un raliu înainte, arată bine. Buf, arată bine că n-a mai arătat bine, minus 50% peste noapte și n-a mai arătat bine și toată lumea și-a vândut asset-urile. Deci, la nivel psihologic, în prima fază ar trebui să fie un raliu, înainte dacă ar veni un Black Swan, adică eu așa o văd, pentru cumva a face rost de mai multă lichiditate. Bun. Mulți hater pe aici, în bear erau oameni de calitate. Păi și acum suntem în semi-bear, semi-bull, depinde la ce te uiți. Bitcoin, bursa, în continuare în semi-bull și încă câteva altcoin-uri în semi-bull, inclusiv Solana, Sui și toate celelalte, restul în bear și semi-bear. Acum, la ETH poți să faci în continuare caz de bear, semi-bear, rămâne de văzut. Nu crezi că lumea la un Black Swan de genul ar intra long max? Nu. Ce știm noi despre natura umană? Ia, chat, ce știm despre natura umană? Nu ar intra. Imaginează-ți că ăsta e un bottom local acum. Vine aprilie-mai în care ETH strânsul 2500-3000, Bitcoin se duce înapoi la 90.100, bursa urcă, toată lumea se așteaptă la lucruri bune, entuziasm și deodată pică cerul, nu știu, Rusia să atacă, Iranul contează, pică cerul și de la 3000 se duce ETH și în 1200, ia zi atunci și acțiunile pică într-o zi 20%, 25%, 30% toate, ia zi. Intră long, cu ce? Păi deja își folosesc lichiditatea pentru raliul ăla, ce să mai aibă? După ce au mai fost încă 15 raliuri ratate în trecut. Bun, te-ai dat pe apă ieftină. Yes, sir, am găsit-o pe aici. Izvorul Zăganului. No idea. Când e Black Swan se toți pe ei, da. Da, n-ai văzut și acum, inclusiv acum, n-ai văzut toată lumea, oleo, pică, oleo, îți dai seama ce oleo o să fie când o să fie un Black Swan ca ăla din COVID. Ăla tata atunci, cine a experimentat perioada aia înțelege. Atunci nu știam, adică astea sunt Black Swan-urile reale, nu știi dacă mâine va mai fi la fel ca azi. Adică nu știi pur și simplu, ce s-a întâmplat, ne-a atacat Ucraina, Rusia, mamă, dacă ne atacă și pe noi, COVID, aoleo, dacă mă îmbolnăvesc și nu mai pot, aoleo, s-a închis toată economia. Asta, adică ce te mai interesează pe tine de piețe, știi, adică ești pur și simplu în altă direcție, în altă zonă, în altă mentalitate, te bagă în altă zonă, deschizi televizorul, 15.000 de cazuri pe zi, deschizi televizorul, rachete, deschizi televizorul, Trump, bam, bagă nu știu ce tarife, vine, face, drege, adică înțelegi? E greu. Bun. Sunt singur cu Matic minus 80%, zice Missy. Sunt sigur că nu e singur cu Matic la minus 80%. Ai mai acumulat e-gold? Nu, n-am mai acumulat e-gold. Nu este pe lista mea de principale monede de acumulare momentan, având în vedere că luând trecutul, bine, acum nu avem un Black Swan sau luând trecutul aveam mult mai multă lichiditate în 2020. Atunci multă lichiditate aveam în 2020, undeva la 80%. Am intrat agresiv pe corecția aia. 2021 mai vândusem 70% din portofoliu. Acum am 18% lichiditate
lichiditate pe corecția asta. Nu mai e la fel. Adică ca să pot să mai mișc în diferite zone, nici nu pot acum să-mi iau prețuri prea mari față de prețurile medii pe care le am, de exemplu la ETH, sau să intru în alte zone la care prețurile momentan sunt stabile la nivel de portofoliu, deoarece nu mai am atât de multă lichiditate ca în trecut. Desigur, am făcut și mutări bune și mutări proaste. Decembrie am vândut ceva, dacă vândeam mai mult în decembrie, ce idol eram, nu? Dar asta e, din punctul meu de vedere, măcar am vândut, asta e, măcar am vândut ceva și nu sunt în chiloți. Asta e bine de specificat în momentul de față. Dar da, uitând în trecut e ușor, știi, să zici, mamă, uite ce bine am executat acolo. Aici, decembrie, poate mai bine, deoarece piața a picat. Dar dacă piața continua să urce, cum era atunci și vindeam 50%? Am prins live-ul, să dăm pe 1.5x și să prindem din urmă, zice cineva aici. Vând casa pe ETH, cine este sătul de ETH să mă contacteze, schimb casa pe ETH. Bun. Mai departe, astăzi pe autostradă spre Constanța era un convoi militar destul de mare. Eu cred că încă se poate întâmpla ceva cu Ucraina. Știi cum e, când ești foarte, foarte aproape de ceva, de o soluționare, atunci scânteia se ridică. Nu beau, nu fumez, acumulez ETH. Bun, place. Apă, ETH, flotări. Apă, ETH, flotări. Repetă. Bun. Eu cred că este o oportunitate înainte de Moon. Nu mai avem nicio narrativă mare ca piața să crească. S-a dus halving-ul, s-a dus tot. Da, toată lumea este debusolată. Nu mai e narrative nici pe Bitcoin. Ar putea veni o narrativă pe ETH, dar vedem cum se desfășoară acel upgrade care urmează acum Pectra. Dacă aveai doar RB, TIA, Portal, Dot, Atoma, Evo, ce puteai să vinzi? Corect. Dacă le aveai doar pe astea, nivelul de risc. Dacă aveai Arbitrum, TIA, Portal, Dot, Atoma, Evo, nivelul tău de risc este sky high, adică la nivelul de risc. N-ai ce face. Adică mergi cu ele, fie, de exemplu, dacă RB, TIA alea se duceau la cer, atunci tu, Alex Biță, erai un erou, iar Daniel Niță nu mai era așa mare erou, deoarece avea Bitcoin, Ethereum, BNB, Solana, toate astea mai stabile. Adică atunci mai eram erou, știi? Adică eram semi-erou, deoarece aveam și eu niște urcări, dar totuși nu atât de mari ca ale tale. Ale tale erau niște urcări, dar îmi ziceai, mamă, ce penthouse îmi iau, știi? Adică de banii respectivi. Dar asta zic, a venit invers, adică pur și simplu acum a venit invers, adică de la riscul ăla, risc-recompensă, riscul, bam, ai alea, în jos. Alexandru Doboș, welcome to Moon Baby, sir. Bun. Cel mai bine ar fi să dai un patron, să știi, decât aici, Alexandru Doboș, dar apreciez. Ai patronul jos, acolo postezi zilnic. Bun, ai ceva info, mașinile aveau numere străine, nu știu, n-am informații. Adică, băi, nu-ți băga nici în servici, nu-ți băga nicăieri, pur și simplu eu observ lucrurile. Adică pur și simplu observ lucrurile și mă prind, să zicem așa, de ele, mai mult sau mai puțin. Nu știu, mulți de aici sunteți, am cumpărat aiurea, sunt pe minus 90%, dacă nu îmi spui ce să fac, ești nasol. Ce s-a auzit aici? Mamă, sperăm să nu se oprească, că altfel am pus-o. Bun, e de la membru. Ia să vezi că nu se mai oprește. S-a oprit, bun. S-a oprit sau nu? Mamă, nu-l mai oprim. A dereglat aici tot. Hai să vedem. Hai să mai aude? Mamă, cum îl oprim pe ăsta, mă? Stai așa. Rachetele. S-a dereglat treaba. Am mai făcut o dată așa. Să mai aude și la voi sau? Dacă să mai aude și la voi, am pus-o. Unde era? Se aude, nu? Încă se aude, băi, incredibil. Ne-a dereglat, cine ne-a dereglat live-ul?
Alexandru Doboș ne-a dereglat live-ul rău de tot. Rău, nu așa. Rău, că nu mai știm să-l oprim. Bă, deci la mine nu se aude nimic. Absolut nimic. Adică nu știu de unde să-l opresc, pur și simplu. Pur și simplu a murit de tot. Bun. Stăm așa până la final. Se aude, da, să vină rachetele. Păi ce, eu n-am apăsat pe nimic. Pur și simplu când a dat membru aici, era o notificare care n-ar fi trebuit să apară. Și pare că a apărut. Din neantul neanților. Din neanți. Nu știu. Și acum nu mai dispare, știi ce zic? Ne-a spart, da, asta zic. N-avem ce face. S-a nenorocit OBS-ul, a făcut rec. Cum îl oprim? Apăsați pe like ca să se oprească. Bun, ia să vedem. Chatbox. Ok, ăsta n-are treabă. Le-ai dat cu gard în decembrie. Le-ai dat de gard în decembrie încoace, zice Dani C. Nu le-am dat de gard, am vândut. Mai ții minte pe aia când am vândut pe live? Sau pe aia n-ai văzut-o? Am zis că ianuarie va fi bearish. Februarie, martie n-am putut să mă aștept la ce a făcut Trump. Îmi pare rău, dar nu. Câteodată nu pot să mă conectez direct la Baba Vanga, știi ce zic? Restart la live nu prea mai merge. Ia asta așa. Ia asta. Ia. Poate îl facem să înceteze. Ia! A încetat, mă! Incredibil. Incredibil, l-am rezolvat. Ați apăsat like, s-a rezolvat, ați văzut? S-a rezolvat. Acum trebuie să punem înapoi view count-ul și toate astea. Perfect. Nu știu dacă mai era ceva pe aici de pus. Așa, gata, mă, gata, l-am rezolvat. Bun, ne întoarcem. Deci, despre ce vrei să mai discutăm aici? Mai faceți o abonare pentru să oprește? Da. Bun, s-a oprit, gata. Da, o ia razna câteodată, OBS-ul, Streamlabs, cu asta fac live-uri și eu ia câteodată razna, adică pur și simplu face chestii, sunete, bagă el de la el, nu știu, n-ai să le oprești toate. Bun. Boboială, gata, s-ar termina mizeria. Da. O să o visați la noapte, o să o ascultați așa în surdină. Bun. De fotbal, zice aici. Ce vreți de fotbal? Mergem și facem un update la piețe mai repede. Cum Sera a fost părintele BTC, așa și Larry va fi părintele ETH. Rămâne de văzut. Trebuie un părinte la ETH. Daniel, ne spui cum faci hedge? Păi shortezi pe futures cu un X asta. Bun, salutare, apreciez tot ce faci și mult succes în continuare. Tu cum ești după această corecție pe portofoliul de risc? Portofoliul de risc? Nu bine, nu arată extraordinar portofoliul de risc. I-am făcut update, o să încerc să trag din prețurile alea medii și pot, pentru că la risc n-am prea mult, adică în el, la nivel de procentaje și aș mai putea. Mai aștept un pic să văd, dacă cumva merge mai jos, da, voi mai adăuga. La portofoliul de risc e în comă, nu atât de rău, dar nici atât de bine nu arată momentan portofoliul de risc. Baza arată mai bine, pentru că am stat mai stabil pe anumite poziții. Bun, ne dezamăgești, domnule Niță, tot amâni cu alt season. Da, dar parcă eu n-aș vrea să vină, dar nu vine. Asta zic. Clar că ciclul s-a decalat. N-am ce să dezamăgesc. Piețele fac ce vor ele în final, nu ce vreau eu să facă piețele. Singurul lucru pe care pot să controlez este riscul și ce lucruri cumperi și de ce le cumperi. Atât. Restul să zicem, pur și simplu se poate întâmpla chestia respectivă sau nu per probabilități. Adică să știi exact dacă se întâmplă sau nu. Din punctul meu de vedere va veni, numai că și atunci o să fiți dezamăgiți, vă zic de pe acum, pentru că multe nu vor pompa atât de mult, unele da, desigur vor pompa foarte, foarte puternic, acele mai ales cu utility, dar altele nu, iar veți fi dezamăgiți pentru că în momentul când vor pompa în altcoin season, gen 5x, 10x, se vor întoarce de unde le-ați cumpărat, pentru că prețurile medii nu le-ați tras în jos. Vă zic de pe acum, ca să nu aveți cumva dezamăgire atunci. Bun. 58 de K BTC la sfârșitul lunii. N-a zice 58 de K. De obicei are bounce de la 55 EMA. Acum, probabilitatea e în favoarea taurilor să țină regiunea respectivă. Poate să fie 58 de K după ce face 90 sau 100 ar putea pe un Black Swan.
Crezi că va mai urma un pump în aprilie, mai, iunie? Din punctul meu de vedere, aprilie ar trebui să fie o lună bună. Dacă nu se întâmplă ceva la nivel politic, geopolitic, dacă nu mai atacă ăla pe ăla, da, dacă avem, să zicem, stabilitate și nu mai vedem lucruri, să zicem, la nivelul ăla macro, puternic la nivel geopolitic, da, aprilie, probabilitatea e mare pentru box. Care avantajul să faci hedge? Avantajul să faci hedge e că nu vinzi. Ăsta e avantajul. Având în vedere că nu vinzi, nu este o chestie taxabilă. Bun. Te poți uita pe gold, te rog, și poți să managerezi poziția aia poate mai bine, dar nu e neapărat pentru începători. O analiză pe Shiba Inu, Pepe, au dispărut aceștia, dar nu prea mai au. A fost deblocare pe ENA, ce părere pe termen scurt? Ne uităm, aș mai vrea să cumpăr ENA ca să-l bag în portofoliu de bază, momentan tot în risc e. Mi-am reluat poziția, am vândut la 93, v-am zis de cenți, 20%, am reluat poziția în momentul de față la zona de 36 de cenți pe ENA și aș mai vrea să iau sub 25 dacă vine sub regiunea respectivă. Pentru ENA prețul mediu l-am pe acolo, 25 de cenți. Până și Sima l-a bătut la previziuni chiar despre cripto, culmea. Dani, ce? Sima, adică, oricine poate să zică de bine sau de rău. De exemplu, eu întotdeauna am recunoscut când am greșit și o să recunosc în continuare. Oamenii de pe internet nu fac asta, adică, înțelegi ce zic? Nu fac asta. La nivel de previziuni, domnul Sima, de exemplu, când Bitcoin era în zona de 50.000 sau chiar 30, a zis că nu va ajunge niciodată peste 50 sau sub, s-a dus la 100 și alte chestii, de exemplu, să cumperi grâu când era în top sau multe alte chestii la nivelul ăsta. Deci lucruri bune, desigur, inclusiv că vom vedea corecții acum, am zis lucruri bune și lucruri rele. Acum, fiecare decide care, cum, unde, decide la cine să uită, decide ce face. Eu îl stimez pe domnul Sima în continuare, adică n-am niciun fel de problemă. Fiecare să uită și evaluează, okay? Evaluează situațiile pe termen lung, adică evaluezi pe o lună, 2, 3, să evaluezi pe niște ani de zile ca să poți să ai o opinie mai reală. Dar niciodată n-am venit aici să vă zic că am adevărul absolut, v-am zis că pot greși, adică și se întâmplă să greșesc, se întâmplă să am și dreptate, cum am avut și în trecut, de mulți ani de zile, se poate să greșești, deoarece să greșești în piețele financiare e pur și simplu e ceva normal. De la Burry, la Warren Buffett, la Daniel Niță, la Cristian Sima, la oricine vrei tu greșești. Dar omul, știi, adică vine și are cumva are această memorie scurtă. Adică dacă tu greșești acum, da, și zici ceva, de exemplu, în decembrie și greșești până în ianuarie, o să vină să zică ai greșit. Corect? Dar, da, dacă ai fi avut dreptate, n-ar fi să zică, ai avut dreptate, nu? Adică mulți stau să zică, ok, a greșit ăla, sau nu se uită de acum 2 ani când ai avut dreptate, sau cu 3 ani când ai avut dreptate și se uită doar la ultima parte, deoarece pe el interesează în partea scurtă, adică nu te interesează partea lungă și eu înțeleg astea și n-am nicio problemă. Nu banez pe nimeni, fiecare zice ce zice, eu sunt aici, să zicem așa, pentru a avea opinii și pentru a-mi pune banii unde mi-e gura și v-am arătat de fiecare dată ce poziții au. Nu știu dacă mai este cineva care a arătat exact unde a cumpărat și exact unde a vândut, atât pot face. Mai mult nu depinde de mine, depinde de piețe, depinde piața în final face ce vrea ea. Clar că poți să ai opinii mai bune și opinii mai puțin bune, în final e cum te redresezi și cum redresezi situația în final și care e planul pe care l-ai. Despre asta și întotdeauna am vorbit despre risc, v-am zis despre zonele în care ar trebui să vă aflați profilul de risc, toate astea, ușor cu altcoin-urile, ține și Bitcoin și ETH și cumva echilibru în portofoliu. Nu stai să vin să zic, dețin adevărul absolut și tot ce zic eu din gura asta este exact ce se va întâmpla, că nu-s guru. Adică nu-s guru, că asta e și Sima. Daniel Niță guru, că nu-s guru eu, adică eu nu-s guru. Eu zic când greșesc, s-au făcut greșeli, eu zic mai mult când greșesc decât când am dreptate față de alții care zic mereu că au dreptate. Și nu mă refer la domnul Sima aici, mă refer în general. Bun. Dar asta e adevărul. Ăsta este adevărul, chiar dacă poate doare. Bun. Când merge piața la deal, toți te iubesc. Acum umblă lumea pe la piață. Bun. Da, asta vine la pachet. Adică asta vine la pachet. Vine la pachet. Când lucrurile merg bine, îți dai seama, lucrurile merg bine și nimeni nu zice
felicitări așa, că lucrurile merg prost, atunci îți dai seama că tu ești de vină. Și am mai zis, bă, dacă vreți să căutați un vinovat, Daniel Niță ăștia ei să fie. Puteți să mă înjurați, nu banez pe nimeni, și în Twitter și oriunde vreți voi. Dacă așa considerați, eu sunt aici să le iau, să le primești. Stânga-dreapta, stânga-dreapta. Eu mă ridic, m-am ridicat și în trecut, mă voi ridica și acum. Nu e să zici că e atât de nasol, dar mă ridic, adică n-am probleme, deoarece știu cine sunt, exact. Când o persoană știe cine e, n-ai cum să destabilizezi persoana respectivă în niciun fel. Dar, din nou, înțeleg frustrările, înțeleg oamenii care au avut speranțe, care poate și-au pus prea mulți bani, cu toate că am avertizat de fiecare dată riscurile, profilurile de risc și toate cele, dar înțeleg, ok? Înțeleg asta. Și v-am zis, în momentele de succes, voi sunteți cei care trebuie să luați 99,9% din reușită. Nimeni, nici YouTuberul XYZ, deoarece voi vă puneți banii, voi riscați, voi luați acțiunile respective pe care le luați, ok, cu banii voștri. Bun. De ce este eveniment taxabil dacă vinzi în USDC? Păi, citește Mica. Bun. Cum fără interes, omule, vizualizări, superchat-ul, patron și altele sponsorizări, cum să zici că fără interes? Hai să fim serioși. Toată lumea are interes, ok? Din nou, lumea zice, nu am obligat pe nimeni să facă nimic, toată informația în final este gratuită, poate n-ar mai trebui să fie, adică să iau și eu exemplu celorlalți care nu zic ce dețin niciodată, nu mai trebuie să intri la grupurile plătite, nu zic ce tranzacții au avut niciodată, trebuie să intri în grupurile plătite, nu zic nici în Twitter, nu zic nicăieri decât acolo. Poate ar trebui să fac și eu la fel, nu? Să zic și eu doar acolo. Dar băi, eu am fost transparent, fie că ați fost în Patreon, fie că ați fost pe YouTube, fie că n-ați fost, fie că ați fost, fie că n-ați... Bă, am zis întotdeauna și puteți să vă uitați la astea, ok? Dar ce chiar îmi pasă de comunitate, n-am obligat pe nimeni să facă nimic, să aboneze la nimic, să facă nimic, adică fiecare face ce vrea în final. Contentul este ăsta, adică pe care îl vezi de aici, o oră și 48 de minute, este gratuit, adică singurul lucru pe care îl dai este timpul tău și transparența este la mama ei acasă când vine vorba de mine, adică mai mult de atât nu știu ce aș mai putea să fac. Bun, mai departe. Bun. Eu zic că ar trebui să pui tot pe privat. Nu, pentru că îmi place comunitatea și pentru 2-3 persoane n-aș vrea să fac asta. Adică îmi place comunitatea, știu că mare parte, 90% este o comunitate foarte, foarte mișto și puternică și nu. Adică în continuare voi zice unde acumulezi, ce acumulezi, la ce prețuri acumulezi, care sunt prețurile medii și ce deții. Ca de fiecare dată. Inclusiv 2021 am zis când am vândut. Inclusiv decembrie am zis când am vândut. Adică continuăm așa, deoarece mie îmi place așa. Bun. Dacă, de exemplu, toată perioada de bottom ar fi acumulată ETH și să zicem că ajungi să dai rotund un ETH și apoi a trecut ceva timp și acum e la 8K, cum gestionezi vinzi, tot așa, bun. Deci, toată perioada ar fi acumulat, ok, și să zicem că ajungi să deții rotund un ETH, apoi a trecut ceva timp și era 8K. Acum gestionezi vinzi tot sau nu? Niciodată n-am fost adeptul la vinde tot sau cumpăra tot. Treptat de fiecare dată. Faci DCA in, DCA out. Acum mai e chestia aia că, bă, ce urât este DCA-ul. Nu este urât. DCA-ul este plăcut numai dacă știi să-l faci. Nu faci DCA pe fiecare corecție. Nu faci DCA doar pe monedele foarte speculative și te aștepți să ai numai rezultate incredibile, ok? Sau pe acțiuni foarte speculative. Warren Buffett face și el DCA, dar are o altă tactică de DCA, desigur, având în vedere că el face DCA pe bursa americană și face DCA pe 50 ani, ca să se înțeleagă. 50 ani își construiește pozițiile și după 50 ani când pozițiile alea dau rezultat, își ia profit. A făcut Apple, Coca-Cola, toate astea. 50 ani și a acumulat. Acum, desigur, Buffett este în cash atât de mult. De ce? Am mai explicat-o pe asta cu Buffett în cash, Buffett în cash. Păi dacă tu, de exemplu, ai acumulat ETH la 2000, 5 ani și ai acumulat zilnic mult și ai avea mult și ajunge la 20.000 în 5 ani, 7 ani ETH și când ajunge la zona aia faci 10 milioane de dolari. Nu ai vrea să fii tu în cash, adică nu o să fii tu în cash, asta zic. Aia, acum să pune o perioadă, bam, înapoi în cash, adică ți-ai făcut treaba, nu? Cu poziția respectivă. Așa și Buffett reacumulează 3, 5, 7 ani, poate și 10 la unele poziții și apoi și-au omul profitul. Ce poate să facă? Să mărite cu ele?
Bun. Ar fi un minus mare pentru comunitate să dispar de pe YouTube, sincer, chiar am învățat multe de la tine. Nu, am zis că rămân aici până la final, orice s-ar întâmpla. Adică orice s-ar întâmpla, Daniel Nință este aici cu comunitatea, deoarece îmi place ceea ce fac. Adică nu fac asta doar din perspectiva banilor. Că dacă aș fi făcut asta din perspectiva banilor, n-ar mai fi fost contentul așa, în niciun caz. Ok? Deci rămân aici în continuare, vor veni și vremuri mai bune, sunt și vremuri mai proaste, nu contează. Fie vreme bună, fie vreme rea, aici până la final rămâne. Bun. Mai departe. Spuneai mai devreme că o să arăți și graficul pe Gold. Ne uităm și pe Gold. Te poți uita pe CoinGlass la zona lichidare ETH. Poate ne uităm un pic mai târziu dacă găsesc CoinGlass zonele alea. Bun. Daniel Niță, asta tai scurt, apreciez orice content al tău, mulți nu realizează că și dacă este gratuit ce faci tu are o valoare pentru mulți inestimabilă, atât much love. Da, din nou, nu poți să faci pe toată lumea să te iubească, nici nu vreau asta, părerile contrare ale părerilor mele le accept, dacă vin și cu anumite argumentări ar fi și perfect, adică n-am fost genul de persoană să zic, bă, dacă tu ai părere de mine sau zici ceva de mine, eu o să vin să te banez. Nu. Războiul stelelor, zice Ionuț aici. TIA S4, ce naiba de steroidi? Ia să vedem. Ia să ne uităm un pic la TIA aici. Păi da, 3,63 e pe plus azi, e destul de mult. Destul de mult. Stai așa să cumva trebuie să ieșim de aici ca să intrăm în TIA. Bun. Dacă ne uităm în TIA USD, mergem în Binance, da, bine. De ce? Păi are probleme Solana, are probleme SUI, are probleme ETH. Iar TIA este fresh de asta. Dacă ne uităm un pic la TIA aici, unde am acumulat, da, am prețul mediu în 5 și ceva, regiunea asta de aici, adică n-ascund nimic la nivel de preț mediu în ceea ce privește TIA. Momentan nu mai acumulez aici, consider că 5 momentan este un preț ok. Dacă ne uităm aici, fix în 5.5 îți vine cea mai multă zonă de acumulare pe VPVR. Ca asta să fie bullish, să urce peste 5.5 măcar, poate chiar 6.6.2 aici pentru TIA. Arată binișor Celestia aici, îmi place minim în urcare, dar mai are de lucru, măcar peste 4.4 să o vedem, arată binișor. Asta ne uităm la nivel de RSI, imediat, să vedem că se vede. Bun, la nivel de RSI și ăsta arată bottom frumușel aici, în materie de TIA. Toată lumea voia TIA aici, nimeni nu vrea aici, ca de fiecare dată. Eu am acumulat și mă țin de plan. Acum vedem ce urcări ar putea avea TIA când piața își mai revine și în ce zone ar putea merge. Din nou, nu o declar moartă, cred că e foarte, foarte probabil să aibă o reacție la un moment dat destul de bună. Cum e și cea de azi, o reacție foarte, foarte bună. Acum, desigur, știm foarte bine că asta poate să corecteze luni de zile, iar într-o lună să se ducă în $10. La asta mă refer. Adică poate să-ți corecteze de aici, de unde ți-a corectat în top, să-ți corecteze 88% în bottom și apoi, odată într-o lună, să-ți spună de aici, din regiunea asta, să spună 125%, 186%. De ce? Pentru că este o criptomonedă, de asta. Iar pare că niște buyeri aici există în materie de TIA. Decent. Acum, ca să ne facem speranțe la TIA, la nivel de EMA-uri, e destul de clar, trebuie să-ți rea 21.9 EMA. Deci 5.5 trebuie să țină suport aici pe weekly ca să putem vedea mai sus. Binișor, e un început. It's a start în materie de Celestia aici. Bun. Eu am 6 media și am la greu. Multe X-uri nu o să aibă mai degrabă în Doge. Cine te referi la TIA? Poate să facă și TIA niște X-uri. De ce nu? Depinde ce preț mediu ai la ea. Bun. 5.9 înseamnă că nu are media pe TIA. Da, nu e rea. Zice că 5 ceva nu e media rea pe TIA din punctul meu de vedere. Bun. Majoritatea influencerilor atât spun HODL, DCA, Buy the Deep, dar e Ghost Deep. Dacă faci 3 acumulări pe un proiect gen ARB la praguri importante și asta se scufundă încă pe atât, ce faci când va fi pump? Da, depinde. Eu n-am zis niciodată doar Buy the Deep și Ghost, am și zis sell. Am zis sell de mai multe ori. Poți să iei cazul 2021, poți să iei cazul din decembrie și altele. Adică
Am mai zis și sell, știi? Adică eu nu știu genul ăla, trebuie să știi și când să mai vinzi ceva pentru a echilibra un pic portofoliu. Nu știu când te referai la mine, dar ARB, din punctul meu de vedere, din nou, nu știu, a spus toată povestea. Acum că a picat destul de mult, era sexy la $2, numai la 30 de cenți, doar e gândirea pieței. Din punctul meu de vedere, vine într-o zonă foarte bună, care ar putea să facă din nou, dacă se întoarce la $1.02, e excelent. Dacă am o medie la ARB la 50 de cenți, 40 de cenți, excelent. XRP arată foarte bine. Da, se ține bine, atât încât ține 1.8 este decent. Bun. Bun. Mai ușor cu investițiile în cripto, că azi era aglomerație în autobuz. Era plin de investitori în cripto, zice Cosmin aici. Da, păi investitori în cripto, în momentul când piața urcă foarte agresiv, îți dai să mai vezi în private jet, iar în momentul când piața pică agresiv, îi vezi în RATB. Aia e viața. Pentru mine nu merge așa, trebuie să mai ieși echilibru. Bun, se lasă concedieri la Tesla, nu se cumpără mașini în sfârșit de cortă. Am văzut că se cumpără din ce am văzut aici, ceva la Tesla. O sta destul de bine. Bun, Salt are șanse să treacă de all-time high. Cine? Tia? Da, are șanse. Ce păreai de Emoria Finance? Îmi pare cunoscut Emoria. Cred că am mai făcut o analiză la un moment dat pe ea. Bun, varză și moet, exact, fix așa, varză în zonele astea și moet și mie miroase mâna bară de autobuz. Bun, ar merge un microfon mai bun, sigur s-ar auzi mai bine. Da, mai am unul pe aici, dar era descărcat. Ce private jet că sunt mor de 4 ani, zici că arunc bani pe foc, zice John Mayer. Poți să fii și mai mult. Pe bursa americană aruncai bani în foc 13 ani, din 2000 până în 2013, până când venea ceva. Dar depinde ce acumulezi, John Mayer. Dacă acumulezi păcănele și doar păcănele, și aici mă refer la criptomonede alternative speculative, what can you do? Adică risc-recompensă. În momentul când dacă vine altcoin season o să fie rege, John Mayer o să fie cel mai mare. Iar în momentul când nu o să fii rege, ci o să fii cerșetor. Ăla este riscul. La, nu știu, un Bitcoin, la un ETH, la un BNB, la un Link, la astea, nu o să fii cerșetor, o să fii poate o perioadă, 2, 3, 4, la un moment dat, vine valul. Bun, o analize pe Ada Cardano, SEI mort. SEI în zona asta de 20, 20 un pic decent, sau sub 20. Bun, hai să vedem. Emi zice, stai că trebuie cineva să plătesc ca să văd mesajul. Nu, le iau pe toate la rând cât de încerc, dar nu știu ce ai zis. Nu știu ce ai zis aici. La întrebarea cum tranzacționăm cu levier pe USDC cu mecanismul de 8 ore, nu prea cunoaștem răspunsuri. O să mă uit să văd. Opa, stai așa. Iar începe, ia fi atent. Pe SEI ce medie ai? Putem vedea un all-time high. Sperăm să treacă. Ia, stai. Stai că-l păcălim. Pe SEI, nu am SEI. Am SUI. Nu am SEI. Pe SUI am media de 0,7 în SUI și am vândut deja 3,2 și peste 4 ceva SUI, dar nu mai vreau momentan. Vreau să văd dacă mai urc înapoi spre 4,5 să mai vând ceva SUI. La SEI n-am ce să zic pentru că n-am. Bun. Mai avem apă? Mai avem. Imediat facem analize și pauri și pe bursă. 2 ore aici, 9:44, mai până la Champions League, mai sunt 15 minute. Se merită să mai ținem ETH și în Bybit. După ce au trecut de povestea asta, din punctul meu de vedere, greu să mai întâmple ceva, dar dacă ar vrea să fii foarte, foarte safe, ții în leger trezor sau în portofele calde, cum ar fi MetaMask și altele, dar și sunt riscuri și acolo. Dacă cumva îl conectezi la nu știu ce prostii, pe nu știu ce site-uri, poate să ți se fure bani. Deci riscuri și riscuri, depinde cum vrei să le privești. Dar Bybit, dacă supraviețui la aia, nu știu dacă mai are probleme. Bun.
Solana, că nu mai rezist mult, imediat. Hai să mergem pe danielniță.ro. Vă puteți face cont dacă vreți pe danielniță.ro și puteți vedea această secțiune mirobolantă de aici, imediat. Vedem cum facem. O puteți vedea pe asta, secțiunea de dashboard, în care aveți secțiunea de criptomonede aici. Putem să vedem că Ethena corectează 36 de cenți aici pentru Ethena. Am văzut că s-a deblocat ceva, probabil de asta are corecția. S-a ținut bine pe corecția precedentă. Probabil poate să vină 25-20 de cenți aici Ethena. Aș mai acumula ceva pe Ethena. Desigur, nu să treacă din portofoliu de bază mai mult de 2%, asta clar nu. TI aici prinde foarte bine, locul 44, 363, capitalizare destul de mare, desigur, bine, nu mai atât de mare, 2 miliarde aici pentru Celestia. Binișor zona asta, încearcă 3-4, încearcă un bottom aici pentru Celestia. Pi, care nu se lasă, a vândut cineva Pi, poate să confirme că au vândut Pi, 1.7 aici, se ține extrem de bine în continuare acest Pi. Nu știu, poate să confirme cineva că a vândut. Hype e pe lista mea, mai ales dacă vine sub 10, îl aștept pe ăsta pe Hyperliquid să iau o poziție în el. Altceva, Lido aici, n-am, APT-ul corectează și el astăzi, vedem dacă se vede perfect. APT-ul corectează aici un 5-10 sub 5 din nou, o zonă interesantă pentru Aptos, cine îi place Aptos, e cât de cât decent, dar na. Bun, Uniswap corectează aici, cât de cât ETH corectează și el imediat. Vedem aici super chat-ul, 2 secunde. O analiză de reacumulare pe ICP și posibil target de bottom și top. Ne uităm imediat, facem toate super chat-urile, dar hai să facem întâi partea asta de analiză și overview și imediat trecem la celelalte. Bun. Mai departe, DOT, îl vedem și pe el aici, minus 3,46. AAVE corectează aici, 169. Am auzit că ar fi ceva probleme pe lichidări pe AAVE, de asta, și pe ETH, că e prea mult leverage în zona respectivă. Bun. Mai e și faptul că poate fundația Ethereum are o lichidare posibilă, dar poate să o tragă în jos la 1100, asta lumea nu înțelege. Și se panichează că, domnule, dacă ajunge lichidată Ethereum Foundation, mai poate să pună 100 de milioane ca au bani. BNB-ul stă aici bine deoarece dacă mergem pe Twitter, ia stai așa, să mergem pe Twitter la CZ, mergem în Twitter, rapid, și mergem la CZ, nu, cred că am dat și eu retweet aici, ia să vedem. Da. Dacă sunteți pe X, Real Daniel Niță, mă găsiți aici, am și bifă, apropo, Real Daniel Niță, și pe Instagram tot Real Daniel Niță aici. Putem să ne uităm așa, AMGX în Abu Dhabi, Sovereign Fund, Wealth Fund, invests 2 billion in Binance for a minority stake. Mișto, the transaction will be 100% in crypto stablecoins, deci plătesc ăștia USDC sau USDT, making it the largest investment transaction done in crypto to date. 2 miliarde, am zis 2 miliarde aici bag în Binance ăștia de la Abu Dhabi. This is also the first institutional investment Binance has taken. Mișto. Deci clar, or să fie destul de bine Binance, vin banii. Și CZ a zis că aici acumulează, uite, more stables to buy alts soon. Interesant. Bun, putem să vedem aici pe CZ, cu ăștia din Abu Dhabi. CZ în Abu Dhabi, rimează. Bun, ne întoarcem, we go back. Ce mai avem aici? SEI, că ziceați de el, 0,18, da, sub 20 de cenți, 10-20 de cenți, în regiune posibilă macro de acumulare pentru SEI din nou. NS-ul aici mai dețin ceva, am vândut când a urcat spre zona superioare 28-30, mai am ceva NS aici, în continuare foarte bullish pe termen lung pe NS. Desigur, portofoliu de risc pentru ăsta. Ai gold, hai să-l vedem. 18 aici pentru multiversist, trebuie să rea 20 ca să putem vedea ceva real pentru multiversist, dar măcar e pe 97, măcar a rămas relevant în top 100 momentan. Suiu, dacă îl vedem și el pe minus astăzi, undeva la minus 2,95, 2,2. La Sui am zis, risc mai ridicat sub $2 pentru cine vrea să acumuleze, la nivel un pic mai median sub 1,5, la nivel mai bun de acumulare sub $1, da? Nu știm dacă mai ajunge acolo, asta e problema. Nu știm dacă mai ajunge acolo. Bun. Move aici corectează un pic, APT-ul corectează un pic și a zice cam atât aici
Hai să ne uităm și la acțiuni. Deci așa, aveți cripto, aveți calendarul economic aici, da? Calendarul puteți să-l vedeți, aveți niveluri ridicate sau scăzute pe impact. Impact aici, ridicat imediat. Așa. Aveți monedă USD, ca ne uităm doar pe USD și putem să vedem aici ce s-a întâmplat. Da? Inflația, putem să vedem la 2,8, așteptat era anterior la 3, aveți și pe română. Putem să dăm un zoom, poate odată, ca să se vadă. Așa, deci aveam inflația venind la 2,8, prognoza a fost la 2,9, anterior la 3 aici. Putem să vedem și core-ul care a venit la 3,1, iar prognoza era la 3,2, anterior la 3,3, ok? Putem să vedeți pe zile 12, puteți să vedem și săptămâna viitoare, de exemplu, dacă dăm pe 19, avem FOMC-ul aici, la ora, cred că e la ora 8 de data asta, deoarece s-a decalat și la ora, nu știu exact, rămâne de văzut la ce oră o să fie, o să avem și proiecțiile economice, dar le puteți găsi pe toate aici. Puteți să vă faceți portofoliu, ok, pe danielință.ro, orice puteți adăuga tranzacții, puteți să vă faceți portofolii și puteți vedea procentajele, deoarece e foarte important să le vezi, să vezi cum evoluează situația. Aveți secțiunea de acțiuni pe care o vom analiza imediat pe 24 de ore. Putem să vedem Apple corectează aici minus 2,34, Nvidia pe plus destul de bine 5,84 aici, avem Google 1,55, Meta 2,12, Amazon 0,91, Oracle aici pe verde, Pâlâtârâl, vedem și pe Palantir aici 7,2 pentru Palantir. Destul de bine, am zis ieri în update de pe Patreon că e într-o zonă cât de cât de bounce și Tesla aici, după ce au venit niște știri destul de bune, vedem că urcă azi undeva la 6,8% la 246. Healthcare o zi foarte proastă aici, pentru healthcare destul de mult roșu, Google și Meta destul de bine. Bursa a reacționat binișor după acest CPI, cripto, dacă ne referim la Bitcoin și ETH, și un pic mai slăbuț. Consumer Defensive, Walmart un pic pe corecție aici, Utilities un pic pe corecție și Real Estate-ul cât de cât pe corecție și el aici, rate-urile. Bun, cam atât. Aveți și unlock-urile pe token care sunt updatate în fiecare lună, vedeți aici ce se deblochează, de exemplu la Ethena, la SUI, la Solana, am avut deblocări la DYDX, am avut deblocări, cel mai mare a fost simplu la nivel de bani, la valoare, 2,03 miliarde a fost la Solana. Aici, care n-a avut un impact atât de mare. Beracei n-a avut cel mai mult din supply, 9,28, rămâne de văzut la Ethena, posibil aici a fost mai mult la Ethena decât e pus, deoarece au fost mai multe date aici de văzut. Bun, deci cripto, asta e overview momentan aici, unele pe verde, unele pe roșu, un pic împărțită piața astăzi la nivel de cripto, la acțiuni un pic mai bine, dacă ne uităm și la S&P. Dacă ne uităm și la S&P aici, da, din nou, faceți cont pe danielință.ro, deoarece vor mai fi adăugate taburi aici în viitor. Bun, Stonks, dacă ne uităm, bun, la Stonks, Rapides, la PLTR, da, ziceam că probabil bounce, dacă vedeți de aici, din regiunea asta, a venit atâta range-ul ăsta, probabil va găsi un bounce, probabil spre regiunea superioară de 104 aici. Hai să ne uităm și la cum arată Nasdaq-ul, 19.500, 1% pe verde, încurajator pentru zilele viitoare. Dacă te uiți pe timeframe-urile mici, ți-a lovit nou EMA-ul, trebuie să urce măcar peste 20.600 ca să ai aici o remontadă reală. Airbnb, nu ARB, urcă și el un pic. Aurul aici în continuare stă destul de bine și asta nu e bine pentru cripto. Ne uităm imediat și la UST.de și la restul și la mai multe altcoin-uri. În continuare stă foarte bine aici, foarte, foarte bine. Pare că zona asta de distribuție cumva o vedem, mai ales dacă închide peste 2938, cumva ți invalidează distribuția asta. Încă se joacă, vedem. S&P un pic mai slab, îl vedem la 0,46 pentru S&P aici, pe urcare, vedem nivelul de 5420 pentru S&P, zona asta de aici, dacă vedem un fake out și recuperăm nivelul de 5674, destul de bullish ar fi, după doar acesta ar fi considerat un fake out. DXY 103,559 la DXY, a avut aici corecția nivelul ăsta de 103,2, pare că încearcă un bounce, dar ulterior cred că se va tranziționa spre 100, bearish în continuare aici. Bearish în continuare, MicroStrategy n-arată fitness nici de data asta, de asta poate și Bitcoin nu face absolut nimic. Apropo, Sailor mai strânge 20 de miliarde să cumpere Bitcoin, Coin. Dacă ne uităm și pe Coin, probabil 160 ar fi o zonă interesantă. Baba
În continuare bine BABA aici, arată destul de bine atât timp cât menține 120 pentru targeturile astea superioare, pică 120, voi mai reacumula din nou BABA, dețin BABA aici. Portofoliul meu de acțiuni îl vedeți în Patreon. BABA, prețul mediu undeva în range-ul ăsta de aici, destul de bine, ok? Pentru BABA. NIO încercase aici, NIO cred că am prețul mediu 5 și un pic aici pentru NIO. Bine, încearcă bine, dar nu sunt convins încă că nu va mai capitula încă o dată aici înainte să spargă regiunea asta și să meargă spre 16-26. Dar cred că e chestiune de timp până când vom vedea asta, mai ales dacă Tesla are probleme. Bun. VIX-ul aici de înapoi astăzi, după ce ieri a fost la stele, putem să vedem, regiunea de 29, dă un pic în jos, 20, ar putea fi o zonă din nou relevantă aici pentru perioada viitoare pentru VIX. Commodities, crude oil urcă un pic aici, de asta și mă așteptam la o inflație bună, deoarece crude oil aici și DXY picau, momentan pare că avem un mic rebound. Ne uităm la porumb. Porumb în continuare spre capitulare, nimic relevant. Gazul natural corectează azi, probabil ceva știri venite de pe Rusia, ceva, nu știu. De obicei aia mișcă prețul la gazul natural. Iar Orange Juice bear market, deja probabil aici, pentru Orange Juice. Bonds, cum au reacționat? US2 au urcat un pic mai mult aici azi, putem să vedem. Din zona asta îți încearcă un mic bottom aici, Trump vrea să le ducă în jos apropo, iar US 10 a urcat și el, dar un pic mai puțin. TLT-ul, dacă ne uităm un pic pe corecție, n-a trecut de 92. Încă nu ești într-o zonă critică. Dacă te uiți aici la această inversiune, dacă ne uităm, unde era yield curve, în continuare nu ești peste niveluri superioare, gen peste 1.04, 1.05, încă stai destul de stabil. Bun, 15% pentru TIA, pare că nu se mai oprește, pare că merge la stele și la lună, aici TIA, 4 ar fi o zonă relevantă. Bun, nu facem imediat super chat-urile și ne uităm și la alte analize. Cine joacă în seara asta nu știu, dacă te referi la Champions League, deoarece Liverpool a fost eliminată ieri. Ne-am uitat la ETH, da, mai devreme. Pare că și Bitcoin și ETH vor încerca până vine niște raliuri. Sunt deja cu o oră în urmă, poți verifica cu Forex Factory. Bun. Mai departe. Salut, Rune, își mai revine baftă, poate ne uităm. Ce bine să ține ENA. Bun. Daniel, ce părere ai de L-Seed? Hyperliquid, ne uităm și la Hyperliquid. Hai să ne uităm la Hype, deoarece mă interesează. Momentan nu am apăsat butonul de buy pe Hype. Unde îl găsim pe ăsta? Pe KuCoin. Ia, să vedem. KuCoin. Hype. Bun, da, vine într-o zonă bună. L-aș vrea spre zona asta de aici, vezi, odată ce a picat sub 15, nu are nimic până în 10. 10, sub 10, la fel destul de bine. Pare că ia drumul Celestiei. S-a dus în zonele astea superioare și acum probabil va corecta sub 10. Aș vrea sub 10, 10, 6 ar fi interesant. Poate chiar iau și prima poziție în 10 pentru Hyperliquid. Rămâne de văzut, dar e foarte probabil regiunea asta de aici să mă intereseze la nivel de Hyperliquid. Bun, hai să vedem ce super chat-uri au fost, le facem rapid și apoi trecem și la alte analize înainte să încheiem. No on-chain traffic on ETH, no fun dApps. Da, așa este Dalvos momentan. ETH la moment este ce o să fie din vară pentru România. România sperăm ca în vară să mai aibă bani și depinde la ce dobând se va împrumuta dacă nu mai are bani. Asta va fi problema, okay? Pentru România. Depinde la cât se va împrumuta după situația asta foarte, foarte jenantă în care ne aflăm. Deoarece se preconizează că până în vară nu prea o să mai ai bani. Pentru pensii, salarii, chestii, trestii. Bun, mai departe. Bun. Alex, bine ai venit la Moon, baby. Te poți uita pe CoinGlass la zona de lichiditate ETH. Ia să vedem dacă îl găsim. Încerc să-l caut pentru tine. Încerc să-l caut pentru tine.
Imediat. Să văd dacă îl găsesc. Exchange Futures Open Interest Rate, volume, Futures Trade Count, nu pare că îl găsesc. Order Book, te referi la asta? Ia stai așa. Zonele de lichiditate, probabil te referi la asta. Păi, 1500 ar fi zonele alea de lichiditate, dacă te referi la asta. Ne-am uitat la VPVR mai devreme, care e ceva similar, dacă te uiți aici. Nici nu se încarcă un pic mai greu. Dar da, zonele respective, dacă ne uităm aici la ETH, putem să vedem și exchange-urile, liquidity versus order book aici pe heatmap, destul de clar. Ai regiunile astea de jos de aici, destul de relevante. Bun. Da, nu, adică 1500, 1600 alea zonele relevante. S-a văzut când ne-am uitat pe VPVR la nivel de lichiditate. Prost am fost că nu am acumulat TIA la 2.6, chiar dacă mă uitam după ICP. Hyper a fost săcuit, se duce la 0, da? Nu știu, n-am văzut. Ne uităm. Despre APT. APT sub 5 e interesant. E interesting. La zonele de lichidare, probabil zici, ok, probabil te referai unde sunt zonele, sub ce zone ai lichidări, adică heatmap, nu? Te referi probabil la heatmap-ul de lichidări. Stai așa. Liquidation heatmap, adică unde sunt cele mai mari lichidări, nu în momentul de față. La asta cred că te referai. La liquidation heatmap, la asta cred că te referai. Este. Adică unde sunt cele mai mari lichidări? Vedem aici, ăsta e BTC-ul. Ăsta este BTC-ul aici. Putem să vedem nivelurile de lichidări. Ar fi posibil în zonele astea superioare, adică 90.000 mai mult, și apoi ai avea ceva aici sub zona de 81, dar un pic mai puțin. A zice că mai repede ai vrea să intri și cumva în regiunea asta superioară înainte de zonele astea de jos. Hai să găsim și la ETH același lucru. Dacă e. Și îl găsim undeva. La BTC, da, cred că la aia te refereai, nu? La zonele astea de lichidare. Dar îmi dă numai BTC, ETH nu văd. Adică eu scriu aici ETH și îmi dă altceva. Nu văd unde. Bitcoin, Ethereum, ok. Bitcoin Liquidation Map. Hai să vedem, ETH. Mai scriu o dată, ETH. Ia. Se încarcă? Hai că s-a încărcat. Bun, da, asta să știi, uitându-te la ele așa, ai zice din nou aici regiunea asta de lichidări, dacă observi, regiunea asta peste 2000, dacă observi aici range-ul ăsta de zone de lichidări, destul de bun, iar la nivel în jos nu prea ai. Aici ai multe la ETH, 452 de milioane ar fi în range-ul ăsta de aici, de 2000, 2000, aproape de 2000 de range-urile astea de aici. Ok, 1970, 2000, înseamnă că sunt prea multe short-uri aici puse pentru ETH. De asta zic, ar putea în primul pas să meargă aici. Dar știi cum te uiți la astea? Vezi că ai niște wall-uri aici în regiunea asta, poate să dispară, știi, când îți atinge range-ul ăsta. La fel și la zonele de jos, știi, ai lichidările aici, poate cumva să închidă din ele mai devreme. Adică nu înseamnă că dacă ai foarte multe lichidări aici, prețul ar trebui să vină neapărat aici. Adică zic cum să te uiți la ele, deoarece nu e doar alba-neagră. Bun. Mai departe. Piața nu va mai crește până... Deci lichidările ar fi în sus, dacă te uiți. Bun, piața nu va mai crește până nu va face un cut rate. Trebuie să vedem un bottom 65 și până anul viitor martie va crește. Vedem ce zice Jerome. USDT.D, BTCD. Hai să ne uităm la USDT.D. USDT.D. Ăsta. Bun, USDT.D s-a dus până în 5.8, sperăm să nu închidă peste regiunea respectivă. Vedem aici un mic fake out peste nivelul ăsta de 5.4.
Sperăm să stea sub nivelul ăsta de 5.4 aici, să nu mai vină să rămână peste 5.8. În continuare e ok, atâta timp când nu ți închide peste 5.8, 5.9, regiunile astea superioare. Aici, ai mai avut și aici în martie până în septembrie aceeași mutare, aici ai avut un pic mai rapid din range-ul ăsta low. Avem dominanța. BTCD. BTCD în continuare destul de bine, 62% aici pentru dominanță. Astăzi dă un pic înapoi, pe timeframe-urile mici din nou dă un pic înapoi aici. Ce ne zice asta? Mai nimic. De obicei când asta corectează, Bitcoin corectează și el și altele stau mai bine. Momentan nici nimic, destul de lateral. Pentru ceva relief, pentru altcoin-uri sub 60 în primul faz și apoi 58, cam asta ar fi zona. Bun. Mergem mai departe. Pe SEI ce media ai? Nu am, dar dacă vrei ne uităm un pic pe SEI, că nu dețin SEI. Bun. SEI. Bun. Asta ar fi între 22 și 14 prima zonă și apoi mai 10. Dacă ne uităm la VPVR. Where is? Ne uităm. Asta e așa, că nu sunt pe exchange. Say pe Binance. Hai să vedem ce ne zice aici VPVR. Dacă ne zice ceva. Da, ne zice că 15 cenți, 13 cenți, nivel critic și apoi 11, nivelul ăsta de aici. Pare foarte, foarte aproape din nou de o reacție destul de bună din range-ul ăsta. RSI-ul poate să mai zice un mic dip, iar stocasticul deja este foarte, foarte low. Și pare că stelele un pic se disipează în regiunea asta. Deci un 15, 13, 12 relevant pentru asta, a zice, la nivel de probabilități. Bun, mai departe. Bam. Maraton Daniel de la 19:30. Mai avut live-uri mai grele de atât. Bun. Analiză de reacumulare pe ICP. Hai să vedem ICP. Let's see. ICP USD. ICP. Bun, era foarte aproape de take profit 1, 24. A fost 20 aici. Acum, hai să vedem reacumulări aici și cum arată. Ai testat regiunea asta la nivel de VPVR, n-ai ce să vezi aici. Ai nivelul ăsta, zice sub nivelul de 4.7 până în 2.7, ăsta e nivelul tău. Posibil să oscileze ceva de genul ăsta în continuare aici. Nu știm dacă îl mai vedem curând peste 20 sau peste 36, adică din nou regiunea asta de sell. Aici pare că ai ceva reacumulări, ar putea să te mai ducă încă o dată în range-ul ăsta și ulterior poate să se testeze, nu știu, un 23, un 37, nivelul ăsta. Dar din nou asta rămân nivelul de sell și asta rămâne nivel de acumulare macro aici pentru ICP. Simplist. Total 3, poate ne uităm și pe el imediat. O analiză de reacumulare ICP, posibilitatea de bottom și top, le-am făcut. Main, pe stock, dacă mai ai timp. Hai să ne uităm pe main. Cum să nu? Main Street Capital, nu? Asta cred că este. Ia să ne uităm aici ce a făcut. Ce-a făcut? Oi, aproape de take profit. N-a atins-o. 65-ul. Dacă ne uităm aici, are un pic probleme din 63 din regiunea asta, dar asta, orice ai fi zis, era un nivel de take profit de aici până aici. Inclusiv aici, mi se pare un prim nivel de take profit pentru asta. Acum, cum arată? Corectează în continuare, nu corectează? Ia să ne uităm. Dacă ne uităm aici, s-a picat sub 21, ți-a închis aici. Dacă ți închide săptămâna sub nivelul de 57, urmează 52. Șanse bune să vezi 52 și bounce din 52, plus că aici îți vine și nivelul ăsta de suport din trecut, 52.3. Da, 52.3, 52.8, foarte probabil, iar RSI-ul cam îți confirmă că ai mai putea vedea un pic de durere. Chiar dacă ai auzit termen scurt, nici termen scurt, 200 moving average 53. Oricum o dai, nu cred că scap de regiunea 52.3, bearish. Bun. Mai departe, mai avem ceva? Nu. Bun, hai să ne uităm pe Total 3 și Link. Hai să ne uităm pe Chainlink. Aici, Link, deoarece vreau să acumulez niște Link. Link. USD. Imediat.
Bun, uite cum se vede ăsta. Ia fi atent aici ce am făcut. Magie, vrăjitorie. Magie, vrăjitorie. Gata, s-a rezolvat. Bun, Chainlink 13 se ține bine al naibii. A testat 11.8, n-am fost pe fază. Dar da, în nivelul de 11.7 până în 8.8 voi fi cumpărător și o să pun un mare X aici. Un mare X aici în materie de Chainlink. Ăsta e nivelul care mă interesează pentru Chainlink, pentru reacumulare. Prețul mediu al meu e fix aici în momentul de față pentru Chainlink. Ar mai interesa să mai cresc procentajul din portofoliu, care oricum era unul mic. Îmi place Link aici și o să continui să acumulez în range-ul ăsta, dar că sub 8 vedem, da, nu știu, nu cred că pică sub regiunea respectivă. Dacă uităm la RSI, din nou îți vine spre o zonă de bată mai devreme sau mai târziu. Termen scurt, binișor, cred. Va merge după Bitcoin și ETH, da, probabil înapoi în 14, regiunea asta de aici, poate chiar 15-4. Odată cu Bitcoin, ia să vedem ce face între timp, dacă cumva vine la o zonă interesantă sau nu, sau corectează. Corectează. Deosebire de Link. Ăsta corectează aici. Nu prea. E un pic neutru momentan. Nimic de văzut. Iar ETH probabil să duce la 0. Nu. Ne-am uitat la ETH BTC. ETH arată un pic mai bine acum. ETH BTC, cel mai scăzut nivel pe weekly din istorie. Nu, din 2020 mai. Cea mai slabă închidere. Următorul nivel de suport este 2 în cap, pe care nu l-am mai văzut din aprilie 2020. Momentan avem din mai de aici, din zona asta. Nu am mai văzut februarie, aprilie, mai și apoi ai zona asta din martie 2020. Cuțit în cădere, dar cât poate să mai cadă, asta zic, pentru că RSI-ul ți ajunge în 2016, ți ajunge în 2019, ți ajunge în 2018, ți ajunge în 2023, adică e totuși mega super oversold. Mega super oversold. Total 3. Total 3. Bun, total 3 trebuie să țină 730. Aia e zona nu relevantă. Ia să ne uităm un pic aici pe total 3. Da, asta era 790. Sub regiunea asta un pic nu prea mai e nimic până în regiunea de 662. Sperăm de aici să închidă peste 845, dar măcar peste 790 ar fi destul de bun pe zona de închidere. Bun, ne-am uitat pe total 3. Hai să ne uităm pe ENA, vedem ce face azi. Bearish, da. N-a putut să urce peste nivelul de 47, s-a întors în 36, găsește iar suport aici. E posibil să vină 28, 27, poate și sub nivelul ăsta. M-ar interesa sub nivelul de 27 până în 20, nivelul ăsta de low de aici m-ar interesa pe ETN. Pic bearish aici, dar pare că încearcă să țină nivelul ăsta. Bun, Etena, am făcut și Etena la nivel de pump-uri, am văzut. BB-ul mai urcă aici. Bounce Beat, nu? E la vechi. Da, asta mai are de corectat, nu m-aș atinge. Vax-ul aici, nivel, iarăși, a venit în 16, a atins Bounce destul de bine. Luna pompează un pic aici, din 16 cenți. Teta pompează 0,89, dar care închide peste $1 ar fi excelent aici. Da, din nou pare că e reversal și ai un doji pe weekly aici. Reversal ar fi frumos să închide peste 1,06 săptămâna. Manta 25 de cenți, m-a interesat și aici pe Manta dacă ar veni în zona aia. XRP-ul cred că stă bine și BNB BTC stă bine. Aici cât de cât Fetch-ul sub 50 de cenți, un 30, sub 30 m-ar mai interesa aici la Fetch. XRP-ul, da, stă bine în continuare. În continuare îmi pare că nu și-a terminat mutarea. Posibil să mai aibă încă una aici, după cum arată. Atâta timp cât ține 1.7 e bullish în continuare. Bullish. Ondo 85, a fost 76, da, dar nu prea mai am lichiditate pentru el. Dacă ar veni în 50-60 de cenți, da. Dar din nou și ăsta pare că ți încearcă o remontada. ZK Sync, n-am prins week-ul ăsta de sub 0.6, dar din nou sub 0.6 aș mai adăuga ceva la Sync. Arbitrum 34 de cenți, nu. Numai dacă vine sub 25 de cenți mă mai interesează. Momentan nu, că am suficient. Cred că prețul mediu e pe aici, 48,50.
Vreau să-l luăm măcar în 25 de cenți ca să mai acumulez ceva. Linkul l-am făcut mai devreme, Cake Pith. Pith a mai acumulat ceva, dar nu mă interesez decât sub 10 cenți pe Pith ăsta. Bun, altceva, nu vedem. Da, Cardano. Da, Cardano se ține și ea bine, atât timp cât 60 de cenți ține. Atomul 3.8 aici pentru Atom. 3.9 din nou în bottom, nimic relevant. Dimul și el aici din nou în bottom îți face astea zone de reversal. Cine știe analiză tehnică, după 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 săptămâni la rând de corecție aici, de durere, iar acum îți spune un doji. Îți spune un doji care de obicei este sentiment de reversal, deoarece sellerii nu mai sunt atât de agresivi aici. Posibil să ai o reacție având în vedere că te-ai întors până în zona de bottom, zona roșie pentru el. E-Gold-ul 18 trebuie să rea neapărat 20 măcar ca să putem vorbi de un reversal aici real pentru E-Gold. Dacă nu, următorul nivel ar fi nivelul de 14.2 și apoi nivelul de 10.4 pentru el. Vedem dacă vine remontada. Bun, Sui, aici distribuție nivelul ăsta, sub 2 un pic a făcut un bounce, dar tot nu pare prea fitness aici, posibil să corecteze 1.715, Solana, nici ea grozavă aici, dacă ne uităm, ți-a testat nivelul de 112 care era target, vedem dacă mai poate 99.88, e posibil, Sol ETH, ia. Un pic pe plus azi, în continuare vedem dacă poate să spargă nivelul 0054, cam atât azi zice, un overview bun aici, ne-am uitat și la Ondo, ne-am uitat la tot. Bun, ce mai avem? Tia ne-am uitat, ARB ne-am uitat, Rune nu știu, hai să ne uităm un pic pe agenții înainte să ieșim, bun, unde AI Agents. Bun, agenții au o zi bună azi, vedem FA aici, îți urcă un 35%, pare că ceva hype aici revine un pic. Aici pe Z, îl vedem aici în zona 1, ți-a străpun zona 1, n-am luat pentru că n-am lichiditate pentru agenți momentan, dar cam asta ar fi zona singura, 14 cenți aici pentru aici pe Z, cam atât, altceva nu mai e. Luna îți pompează un pic, are capitalizare mică, n-ai ce să-i zici. Griffine a picat foarte, foarte mult, vedem dacă ăsta vine înapoi în regiunea de 9-10 cenți e posibil. Virtuals, da, și Virtuals într-o zonă interesantă, de zona 1, Virtuals de aici, 0.54, foarte, foarte probabil să ai un bounce de aici mai devreme sau mai târziu, care poate să fie shortat dacă mă înțelegi și crezi că ești aici în anxiety denial, probabil în denial, urmează asta pentru Virtuals, cu un pullback măcar până în 30 de cenți, poate chiar mai jos. Dar ar putea fi shortat aici dacă vine spre nivelul ăsta. Dar cam atât. Ok, domnilor, cam atât. Ne auzim duminică cel mai probabil la închiderea de săptămână. Foarte, foarte probabil să ne auzim. APT-ul sub 5, zona de acumulare decentă, zice, din punct de vedere al probabilităților APT. Am zis mai devreme, n-ai ce să vezi la el decât atât, ok, sub zona aia. Da, aici pe Z, acum e totul sau nimic pentru aici pe Z în nivelul ăsta. Axelarul, ce mai face Axelar? Ia să ne uităm. Excel USD. 37, am 39 media. De fapt, cred că 41 de cenți, cred că am media pe ăsta. Din nou, într-o zonă de risc low aici pentru ăsta, pentru Axelar. Nimic altceva de zis. Bun, cam atât, ne auzim în următorul. Stay safe, much love și vremuri bune, sperăm să ne aștepte. Trump cumva să se potolească, problemele să se mai dizolve și atunci aprilie ar putea fi mai bun. Mulțumesc pentru că ați rămas aici până la ora asta, 10 și 19 minute, știu că e și Champions League. Butonul de like dacă vă place, îl aveți și după. Îi salut și pe cei din reluare, dacă aveți comentarii, fie de politică, geopolitică, cripto, investiții, orice, le lăsați după în comentarii și o să încerc să vă răspund, ok? Aveți aici butonul de like, aproape 1000 de like-uri, vă mulțumesc frumos pentru că ați vizionat acest live și ați și apăsat butonul de like. Aveți toate link-urile în descriere de la Patreon la daniță.ro, unde ați văzut ce puteți găsi acest dashboard aici.
la XFi, la NordVPN, acțiuni pe eToro și tot. Aveți Discord-ul aici, dați-mi follow și pe X. Pe X mă găsiți Real Daniel Niță și pe Instagram. Imediat vă arăt și Instagramul. 2 secunde. Imediat. Bun. Și Instagramul găsiți aici, Real Daniel Niță, ok? Îl găsiți aici, Instagramul, dacă se vede, se vede. Real Daniel Niță, ok? Bun. Găsiți aici, ambele cu bifă. Dacă priviți mesaje de la mine, nu sunt eu, în proporție de 99,9 sunt boți, nu apăsați pe niciun link, încearcă să vă fure banii, n-am ce să le fac. Stay safe, mai și la ne auzim în următorul. Banii, să nu vă... Încă nu e investit, nu e cheltuit. Nu mai am niciun leu. Nu mai am niciun leu. Ce clădim, ca m-a spus meșterul Manole, ce a clădit ieri, a căzut alaltă, cade și după aia e de la capăt. Două, trei vorbe, bună seara și... Bravo, Bobe! Două, trei cuvinte și... Bravo, Bobe! Eu n-am banii necesari să investesc în astfel de monede. Eu bag cardul, scot milionul, îmi cumpăr ce am de nevoie și atâta tot. Nu mă pricep cu criptomonede și cu astea. Pentru un lapte bătut și un sandwich mi-ajung ce am. Ha ha ha.